Nu și încă o dată nu. Aproape a început să strige Pavel. Nu avem nevoie de un copil străin. Dar nu pot permite ca Ecaterina să crească într-un orfelinat. Ea nu are pe nimeni în afară de mine. Cu greu stăpânindu-și lacrimile, Victoria a încercat să ajungă la soțul ei. Și ea nu-mi este străină. O iubesc pe Ecaterina. Iar Nina mi-a fost ca o soră, tu știi foarte bine asta. Și nu pot accepta un copil străin. Înțelegi? De parcă nici nu ar auzi cuvintele soției, Pavel stătea pe poziții. Vreau copiii mei. Auzi? Ai mei. Și hai să închidem acest subiect odată pentru totdeauna. Spunând asta, Pavel a plecat în dormitor, închizând ușa în spate, dând astfel de înțeles Victoriei că discuția s-a încheiat și nu mai este nimic de discutat. Victoria Samsonova a crescut într-un orfelinat, unde a ajuns la vârsta de 8 ani, după ce părinții ei au murit într-un accident de mașină. Așa s-a întâmplat că nu avea rude apropiate, iar din cele îndepărtate nimeni nu a dorit să preia tutela asupra Victoriei. În orfelinat, Victoria a avut o viață grea. Era un copil foarte domestic. Părinții o adorau pe singura lor fiică și o creșteau ca pe o prințesă, încercând să-i ofere tot ce era mai bun. Parcă simțeau că nu vor mai fi mult timp lângă fetița lor. Așa că au încercat să-i ofere atâta dragoste și căldură cât au putut. De aceea, ajungând în orfelinat, fetița a suferit foarte mult și s-a simțit extrem de inconfortabil. Deși acolo nimeni nu o abuza, iar educatoarele erau destul de bune, sufletești. Le plăcea fetița drăguță și isteață cu ochii mari și albaștri. O compătimeau și încercau uneori să o mângâie. Ajuns adultă, Victoria a spus de mai multe ori că, dacă nu ar fi fost Nina, viața ei în orfelinat ar fi putut părea cu adevărat groaznică. Nina era cu un an mai mare decât Victoria și, spre deosebire de ea, nu știa deloc cum este viața într-o familie. Mama a abandonat-o pe fetiță încă în maternitate, după care Nina a ajuns mai întâi într-un cămin de copii, iar apoi în orfelinat. Nina a avut o mare simpatie pentru Victoria și chiar i-a propus să se considere surori. Tu nu ai pe nimeni, iar eu la fel. Hai să fiu eu sora ta mai mare, a spus fetița, luând-o pe Victoria de mână, plângând. Te voi proteja. Numai nu plânge, acum nu ești singură. Hai, a fost de acord Victoria, ștergându-și lacrimile. Și din acea zi, Victoria și Nina au fost de nedespărțit. Nina a avut grijă de sora ei adoptivă cât a putut. A încercat să o facă să râdă, să o încurajeze. Treptat, Victoria s-a obișnuit cu noua viață. După ce fetele au părăsit zidurile orfelinatului, ele au continuat să fie prietene și s-au văzut foarte des. Nina a terminat un colegiu, iar Victoria, o facultate. Amândouă și-au găsit locuri de muncă. Nina, ca orfană, după ce a ieșit din orfelinat, a primit de la stat un apartament cu o cameră. Victoria a avut o locuință pe care a moștenit-o de la părinții ei decedați. Victoria își amintește bine ziua în care a ajuns pentru prima dată în apartamentul ei, unde nu mai fusese de 10 ani, după moartea părinților. O mulțime de amintiri au năvălit, atât plăcute, cât și triste. A răsfoit albumele cu fotografii și s-a uitat mult timp la fețele mamei și tatălui. Le-a reținut pentru totdeauna așa, tineri, frumoși și foarte buni. Nina avea 23 de ani când a rămas însărcinată de un bărbat cu care se întâlnea de câteva luni. Totuși, aflând despre viitorul copil, acesta și-a zis tată s-a dens de orice responsabilitate. Așa nu am convenit, a declarat Leonid. Ne-a fost bine împreună, dar asta nu înseamnă că sunt pregătit să te duc la starea civilă. Scapă-te de copil, dacă vrei să ne mai vedem. Atunci pleacă de aici, a răspuns Nina. Nu am nevoie de tine, iar copilul îl voi crește singură. Cum vrei, a răspuns Leonid și a dispărut din viața Ninei pentru totdeauna. Victoria a susținut-o pe prietena ei în decizia de a păstra sarcina și a promis că o va ajuta cu fetița. La termenul stabilit s-a născut Ecaterina, iar Nina a devenit mamă singură. În certificatul de naștere al fetiței era un gol. Chiar și patronimul Ecaterinei Nina l-a dat nu după numele tatălui ei, ci după numele scriitorului ei preferat din copilărie, cărțile căruia le citeau împreună în orfelinat. Ecaterina avea 2 ani când Victoria l-a întâlnit pe Pavel. Tânărul simpatic i-a plăcut fetei din prima clipă, iar foarte curând au început să se întâlnească. Pavel o curtea frumos, îi aducea flori, îi făcea complimente, avea grijă de ea, iar Victoria a crezut că acesta este bărbatul adevărat, lângă care va simți din nou că este o mică prințesă, ca în copilărie, când trăia cu cei mai buni oameni din lume, cu părinții ei. Și, de asemenea, fata își dorea foarte mult o familie, de care a fost lipsită atât de devreme. Pavel era foarte serios și, după 6 luni de la începutul relației lor, i-a propus Victoriei să devină soția lui. Ce bucurie pentru tine,
a spus sincer Nina, când prietena i-a împărtășit vestea despre viitoarea nuntă. Fii fericită pentru noi amândouă, surioară. Și tu vei fi cu siguranță fericită, a răspuns Victoria, îmbrățișând-o pe prietenă. Vei întâlni un om adevărat, care te va iubi și va deveni un tată bun pentru Ecaterina. Da, eu sunt deja fericită, am o fetiță. Dar bărbații? Ei vin și pleacă din viața noastră. Dar să-ți meargă bine cu Pavel. Să fie el omul acela, lângă care îți va fi întotdeauna sigur și confortabil. Pavel și Victoria au avut o nuntă modestă, la care au fost doar părinții lui Pavel, câțiva prieteni cu soțiile și Nina, și a început viața de familie pentru Victoria. Totul a fost bine, doar că, dintr-un motiv oarecare, Pavel, așa cum i se părea Victoriei, nu o plăcea foarte mult pe Nina și pe Ecaterina. Nu-și exprima deschis nemulțumirea, dar Victoria înțelegea deja că soțului nu-i plăceau vizitele frecvente ale Ninei și ale fiicei ei. Prietenele au avut chiar o discuție pe această temă. Victoria, cred că nu voi mai veni la tine cu Ecaterina când Pavel este acasă, a spus Nina. De ce? A întrebat Victoria, deși știa deja răspunsul la întrebarea ei. Ei bine, nu sunt nici oarbă, nici proastă. Văd foarte bine că lui Pavel nu-i plac. Motivul, de fapt, nu-l înțeleg încă. Vrei să vorbesc cu el? Tu ești ca o soră pentru mine. Nu intenționez să renunț la comunicarea cu tine. Iar pe Ecaterina o iubesc ca pe propria mea fiică. Nu trebuie să-i spui nimic. Nu-mi trebuie să apară neînțelegeri între tine și soțul tău din cauza mea. Dar nu pot înțelege de ce lui Pavel nu-i place când vii cu Ecaterina la noi. Știi, Victoria, se întâmplă că o persoană nu ți-a făcut nimic rău, dar dintr-un motiv oarecare îți provoacă repulsie. O incompatibilitate oarecare, poate. Te rog să mă ierți pentru sinceritate, dar Ecaterina nu-l place pe Pavel tău. De fiecare dată când mă întorc acasă de la voi, ea este nervoasă, plânge, noaptea doarme prost. Așa-i? S-a mirat Victoria. De ce nu mi-ai spus mai devreme? La început nu m-am gândit că este din cauza lui Pavel. Am crezut că poate Ecaterina s-a îmbolnăvit, de aceea este capricioasă. Dar când a început să se repete constant, și anume după ce am fost la voi, am înțeles că motivul este soțul tău. Victoria nu i-a fost foarte plăcut să asculte asta, pentru că îl iubea pe Pavel, i se părea aproape bărbatul ideal și nu putea înțelege de ce micuța Ecaterina are o reacție atât de negativă la el. Și ție nu-ți place Pavel meu? A întrebat Victoria, doar sincer. Important este să-ți placă ție, a răspuns Nina evasiv. Hai să schimbăm subiectul, Victoria, bine? Doar pentru a evita orice neplăceri, voi veni la tine când soțul tău nu este acasă. Sau tu să vii mai des la noi. Te rog să nu te supări, știi cât de mult te iubesc. Și eu te iubesc foarte mult, Nina, și în curând s-a întâmplat o tragedie teribilă. Pe trecerea de pietoni, Nina a fost lovită de o mașină, la volanul căreia se afla un șofer beat. Din nou, un accident de mașină a luat de la Victoria o persoană apropiată și dragă, cea mai bună prietenă, aproape o soră. Iar Ecaterina, de 4 ani, și-a pierdut mama. Victoria a decis imediat că o va lua pe Ecaterina la ea, va obține tutela asupra fetiței. Nu putea permite ca micuța să crească într-un orfelinat, așa cum a crescut mama ei și cum a crescut și Victoria. Trebuia să facă asta și pentru Ecaterina, și pentru memoria Ninei, care nu și-ar fi dorit niciodată ca fiica ei să repete soarta ei tristă. Dar când i-a comunicat soțului său decizia, acesta a reacționat negativ. Nu voia să audă de faptul că Ecaterina va locui cu ei. Și Victoria nu știa cum să-l convingă pe Pavel că fetiței îi trebuie o familie și că altfel nu poate acționa. Pentru prima dată între ea și soț a apărut un zid de neînțelegere. Și cum să dărâme acest zid, Victoria nu își putea imagina încă. A doua zi, Victoria a mers la centrul de reabilitare socială, unde organele de tutelă au plasat-o temporar pe Ecaterina imediat după moartea mamei. Victoria o vizita pe fetiță în fiecare zi, aducându-i dulciuri sau jucării, pentru a o bucura și a o distrage cumva. Și de fiecare dată îi promitea Ecaterinei că foarte curând o va lua la ea. Ecaterina era un copil foarte isteț, dezvoltat pentru cei 4 ani și jumătate ai săi. Nina îi acorda multă atenție fiicei, se ocupa de ea, o învăța să citească. Victoria înțelegea că Ecaterina avea mare nevoie de o familie, unde să fie înconjurată de dragoste și grijă. Și era pregătită să-i ofere Ecaterinei o familie, o iubea cu adevărat pe fiica celei mai bune prietene ale ei. Dar Pavel, de ce este atât de categoric și nu vrea ca Ecaterina să locuiască cu ei? Cum poate rămâne indiferent față de o fetiță minunată ca Ecaterina? Când mă vei lua? A întrebat din nou fetița pe Victoria. Te voi lua cu siguranță, draga mea.
a spus Victoria, îmbrățișând-o pe micuță. Și voi locui cu tine și cu unchiul Pavel? Desigur, draga mea, sau doar cu tine. De ce? Nu-ți place unchiul Pavel? Nu, el este rău, a răspuns fetița, eliberându-se din îmbrățișarea Victoriei. Ecaterina, ascultă-mă, unchiul Pavel nu este deloc rău. De unde ai luat asta? Te-a supărat cu ceva? Dacă te-a supărat, spune-mi. Nu m-a supărat, dar totuși este rău, a repetat din nou fetița, iar în ochii ei au strălucit lacrimile. Victoria a suspinat. Nu știa ce să-i răspunde Ecaterinei și nu înțelegea de ce fetița are o antipatie atât de mare față de Pavel, iar Pavel față de ea și de Nina, care nu mai este. Victoria a decis că, întorcându-se acasă, va vorbi din nou cu soțul ei și, de asemenea, va întreba ce anume nu i-a plăcut la prietena ei și la micuța Ecaterina. Draga mea, totul va fi bine, îți promit, a spus Victoria, luându-și rămas bun de la Ecaterina. Mâine voi veni din nou la tine. Fetița nu a răspuns nimic, iar Victoria s-a simțit foarte rău și rușinată în fața Ecaterinei. Voia să înceapă cât mai repede să obțină tutela asupra ei, dar Pavel, cum să-l convingă că Ecaterina nu are ce căuta într-un orfelinat? Ea trebuie să locuiască cu ei. Și din nou, ce să facă cu antipatia pe care soțul ei și fiica prietenei sale o simt unul față de celălalt? Victoria Andrivna, bună ziua, trebuie să discut cu dumneavoastră, i s-a adresat Victoriei directoarea centrului, Larisa Ivanovna. Bună ziua, vă ascult, a spus Victoria, știind foarte bine despre ce va fi vorba. Ecaterina este o fetiță foarte drăguță, sănătoasă, isteață. Înțelegeți asta? Înțeleg, desigur, Ecaterina este minunată. Cred că pentru ea se vor găsi repede părinți adoptivi. În plus, am o cunoștință, o familie fără copii, care ar fi de acord să o adopte. Ei bine, tocmai caută o fetiță de vreo 3-4 ani, nu mai mare, nu mai mică. Larisa Ivanovna, înțeleg despre ce vorbiți. Vă rog, mai dați-mi puțin timp. Voi începe să obțin tutela asupra Ecaterinei. Nu o dați nimănui, vă rog. O iubesc pe Ecaterina ca pe propria mea fiică. Nimeni nu se va îngriji de ea mai bine decât mine, credeți-mă. În plus, Ecaterina este foarte atașată de mine. Eu am fost cea mai bună prietenă a Ninei, mama ei. Am fost ca surori. Atunci nu înțeleg ce vă împiedică să începeți imediat să obțineți tutela. Soțul dumneavoastră este împotrivă? Ei bine, da, din păcate, este împotrivă, a recunoscut Victoria cu sinceritate. Dar o voi convinge cu siguranță și o vom lua pe Ecaterina imediat. Vă rog, mai dați-mi puțin timp. Larisa Ivanovna a suspinat. Văd că într-adevăr o iubiți foarte mult pe fetiță și vă îngrijorați pentru soarta ei. Dar faptul că soțul dumneavoastră este împotrivă îmi ridică semne de întrebare. Va fi bine pentru Ecaterina într-o astfel de familie? Nu va începe soțul dumneavoastră să o abuzeze pe fetiță? Nu, desigur, nu. Ce spuneți? Pavel este un om bun și bâlând. Doar că nu este pregătit să... Victoria s-a oprit, căutând cuvintele potrivite. Să accepte un copil străin, a continuat directoarea. Bineînțeles, voi mai aștepta un timp. Nu mi-ar plăcea deloc ca Ecaterina să ajungă într-un orfelinat. Ea trebuie neapărat să-și găsească o familie. Dar, Victoria Andrivna, gândiți-vă bine. Sunteți încă foarte tânără, desigur, doriți copii ai dumneavoastră, iar soțul dumneavoastră, evident, vrea un copil al său. El este împotrivă ca Ecaterina să locuiască cu dumneavoastră. Poate că ar fi mai bine ca fetița să ajungă într-o altă familie. Credeți-mă, cunoștințele mele, despre care v-am vorbit, sunt oameni minunați. Ei o vor putea iubi pe Ecaterina ca pe propria lor. Va fi bine pentru ea cu ei. Acolo situația este complicată, cu siguranță nu vor mai avea copii ai lor. Iar dumneavoastră, cu siguranță, veți avea. Și atunci nu veți regreta că ați luat-o pe Ecaterina în familie. Totuși, un copil biologic și unul adoptat nu sunt același lucru. Lucrez aici de mulți ani, am văzut multe povești cu adopții. Din păcate, nu toate s-au terminat bine. Victoria a fost foarte neplăcut să asculte asta. Desigur, vrea să aibă un copil și cu siguranță va avea, dar asta nu înseamnă că va iubi mai puțin pe Ecaterina. De ce crede Larisa Ivanovna că Ecaterina va deveni pentru ea o povară atunci când va apărea un copil al ei? Nu, nu este corect. Ce înseamnă al ei? Dar Ecaterina nu este a ei? Desigur, este. O fetiță dragă, iubită. Nu contează că nu sunt rude biologice.
Este asta important? Victoria s-a adâncit atât de mult în gânduri, încât nu a auzit întrebarea Larisei Ivanovna. Victoria Andrivna, mă auzi? Cât timp mai ai nevoie pentru a lua o decizie finală? Oh, scuză-mă, Larisa Ivanovna, m-am gândit. Puțin timp, foarte puțin. Dar nu vă îndoiți, nu voi renunța la Ecaterina, niciodată nu voi renunța. Revenind acasă, Victoria a observat imediat nemulțumirea pe fața lui Pavel. El stătea la masă și se juca plictisit cu o furculiță în farfurie. Mânca un tocăniță pe care reușise să o pregătească dimineața în multicooker și pe care o lăsase în modul de încălzire. Victoria știa că soțul ei nu îi plăcea să mănânce singur, considera cinele comune un atribut obligatoriu al vieții de familie. Și, se pare, cu asta era legată nemulțumirea de pe fața lui. Soția întârziase, iar el a fost nevoit să cină singur. Bună! Bună! Nu te-am așteptat. Mi-a fost foarte foame. Și bine ai făcut. De ce să umbli flămând? Și tu unde ai fost? Ziua ta de muncă s-a terminat cu o oră și jumătate în urmă. Te-am sunat, dar ai lăsat telefonul acasă. Da, astăzi l-am uitat. Am fost la centrul de reabilitare. Am vizitat-o pe Ecaterina. De ce? Ce de ce? De ce am vizitat un copil care și-a pierdut mama? Știi foarte bine că o iubesc pe Ecaterina. Nu înțelegi că prin vizitele tale doar îi rănești sufletul. Și pe tine de asemenea. Sigur îi promiți că o vei lua în curând? Nu promit. Eu chiar vreau să o iau pe Ecaterina. Ascultă, Victoria. Pavel s-a ridicat de la masă și s-a apropiat de soția sa. Am discutat deja asta. Nu pot accepta un copil străin. Nu pot iubi această fetiță. Vreau să avem copii ai noștri. Tu însă și vei regreta că ai obținut tutela asupra Ecaterinei. Și tu ai oftat, Victoria, amintindu-și cuvintele Larisei Ivanovna. Despre ce vorbești? Da, am auzit deja că ai pierdut părinții de vreme și ai ajuns în orfelinat. Dar înțelege că un copil străin este o responsabilitate prea mare. De câte ori trebuie să repet că Ecaterina nu îmi este străină, deja începea să se supere pe soțul ei. Apropo, poate-mi explici de ce nu-ți plăcea Nina? Am observat mereu asta și Nina însă și-a simțit, așa că în ultima vreme a încetat să mai vină la mine când erai acasă. Și Ecaterina te teme. Uite, parcă s-ar fi bucurat să audă asta Pavel. Copilul se teme de mine, iar tu vrei să-i înlocuiesc tatăl. Mi se pare că toate acestea vorbesc în favoarea faptului că nu ar trebui să obții tutela asupra Ecaterinei. Sunt sigur că îi vor găsi repede părinți adoptivi. Și te vei scuti de o mulțime de probleme complet inutile. Nu mi-ai răspuns la întrebare. De ce nu-ți plăcea Nina? Bine, îți voi răspunde. Pentru că era o fetiță din orfelinat. Ce? Victoria avea dificultăți în a crede că toate acestea le spune soțul ei. Și nu contează că eu am crescut și eu în orfelinat? Tu ești o poveste complet diferită. Ai ajuns în orfelinat din voința unei soarte rele, când părinții tăi au murit. Dar te-ai născut într-o familie bună, inteligentă. Mama era profesoară, tatăl, jurist. Am văzut atestatele și diplomele lor pe care le păstrezi. Au învățat bine, înseamnă că erau oameni inteligenți, harnici, demni. Așa că ai o moștenire bună. Nu ești fără neam și fără rădăcini. Dar cine este Nina? Cine sunt părinții ei? Tu ai spus că mama ei a abandonat-o în maternitate, iar tatăl ei este complet necunoscut. Cel mai probabil, erau niște persoane antisociale. Mama, probabil, era o bețivă sau o femeie ușuratică. Ei bine, gândește-te, oare o femeie normală ar renunța la copilul ei? De aceea nu am avut niciodată încredere în Nina, m-am temut că, mai devreme sau mai târziu, va merge pe calea greșită și, Doamne ferește, te va trage și pe tine în ceva rău. Sau ne va jefui. Sau ceva și mai rău. Victoria l-asculta pe soțul ei și simțea cum în interiorul ei fierbe de supărare, indignare și durere. O durea sufletul după moartea celei mai bune prietene, se îngrijora foarte mult pentru Ecaterina, iar acum soțul ei, omul pe care îl iubea, spunea astfel de lucruri groaznice despre Nina și de unde a apărut această aroganță. Nu observase nimic asemănător la Pavel înainte. Se pare că s-a căsătorit cu ea doar pentru că părinții ei erau oameni inteligenți, educați? Dar dacă nu, ce mizerie! Victoria s-a simțit ca un câine pe care l-a observat doar pentru că era de rasă. Nu se aștepta la așa ceva din partea lui Pavel. Acum el s-a arătat dintr-o latură nouă și extrem de neplăcută. Spui lucruri groaznice, a spus Victoria. Da, Nina nu știa cine erau părinții ei și din ce motive mama a abandonat-o.
Dar asta nu înseamnă că prietena mea era o persoană rea. Cum ți-a putut veni în cap că Nina ar fi plănuit ceva rău în legătură cu noi? Era o persoană minunată, bună, receptivă, absolut neîndemânatică. Nu trebuie să-i pui o etichetă doar pentru că mama a abandonat-o în maternitate. Ei bine, îmi pare rău, a răspuns Pavel, înțelegând că a exagerat. Ai întrebat de ce nu am plăcut-o pe Nina, ți-am răspuns. Știi, de la moștenire nu poți scăpa, iar dintr-un măr nu se nasc portocale. Ai auzit acest proverb? L-am auzit, dar nu sunt de acord cu el. Nu intenționez să mă cert cu tine, dar te rog să nu mai vorbești niciodată rău despre Nina, mai ales că ea nu mai este. Bine, te-am înțeles. Sper că vei renunța la intenția de a obține tutela asupra fiicei Ninei. Sunt sigur că pentru fetiță se va găsi rapid o familie adoptivă. Crede-mă, Victoria, așa va fi mai bine pentru toți, iar în primul rând pentru Ecaterina. De ce va fi mai bine pentru Ecaterina? Pentru că tu ai spus că fetița se teme de mine și eu nu o voi putea accepta niciodată. Iar copilului îi trebuie o familie normală. Hai să închidem acest subiect. Nu mai vizita Ecaterina, nu-i mai rând sufletul și nu-ți mai rupe sufletul. Victoria nu i-a răspuns lui Pavel. A înțeles că este inutil să-l convingă și să-i demonstreze ceva. El nu-și va schimba decizia. Și cât de trist era să realizeze asta, dar în unele privințe soțul avea dreptate. Fetiței nu-i va fi bine într-o familie în care cineva simte antipatie față de ea. Și Ecaterina i-a dat clar de înțeles Victoriei că nu vrea să trăiască cu unchiul Pavel. Ce să facă? Victoria nu își putea imagina că ar putea să se despartă pentru totdeauna de Ecaterina. De asemenea, avusese o discuție cu Nina, pe care atunci Victoria nu a observat-o prea mult, dar acum și-a amintit. Ecaterina avea 1 an, iar Victoria venise la prietenă pentru a o felicita cu această ocazie și a-i oferi fetiței un cadou. Când fetița a adormit, Nina și Victoria au mers în bucătărie pentru a sărbători puțin ziua de naștere a Ecaterinei. Poți să-mi promiți ceva? A întrebat Nina după ce au băut câte un pahar de vin. Desigur. Dacă mi se întâmplă ceva, nu o abandona pe Ecaterina. Nina, ce ai? Ce gânduri triste! S-a simțit puțin derutată Victoria. Nu știu. Am un presentiment rău. Dintr-un motiv oarecare, mi se pare că nu voi trăi mult, a recunoscut Nina. Nu mă speria. Nina, de unde vine acest presentiment? Ești tânără, sănătoasă, totul este înainte. Încă vom petrece la nunta Ecaterinei, vei avea nepoți și vei aștepta strănepoți. A încercat să o liniștească Victoria, deși și ei i s-a făcut puțin frică. Ar fi bine. Dar totuși, promite-mi că nu o vei abandona pe Ecaterina în cazul în care se întâmplă ceva. Te rog, promite-mi. Este foarte important pentru mine să știu că fetița mea nu va ajunge niciodată într-un orfelinat. Nina, îți promit că nu o voi abandona niciodată pe Ecaterina și voi avea grijă de ea, a spus Victoria, îmbrățișând-o pe prietenă. Dar tu, te rog, aruncă din cap aceste gânduri teribile. Totul va fi bine. Mulțumesc, draga mea. Aveam foarte mare nevoie să aud asta. Înțelegi că mai aproape de tine nu avem pe nimeni cu Ecaterina. Nina nu a mai revenit niciodată la această discuție, iar Victoria nu a mai amintit-o. Dar acum, când Nina nu mai este, acea discuție a revenit în memorie. Se pare că presentimentul Ninei nu a fost înșelător. Ea a fost destinată să plece de vreme din viață și să o lase pe Ecaterina. Nu, Victoria nu va putea renunța la fetiță. Chiar dacă va fi adoptată de oameni minunați, nu va putea niciodată să-și ierte că nu a îndeplinit promisiunea făcută Ninei. Și pur și simplu nu va putea trăi liniștită, știind că Ecaterina trăiește într-o altă familie. Dar se pare că, pentru a o lua pe fetiță la ea, va trebui să se despartă de Pavel. Pentru că el este împotrivă lui Ecaterina, iar fetița nu vrea să trăiască cu el. Niciodată Victoria nu s-ar fi gândit că soarta o va pune în fața unei alegeri atât de dificile. Să-și distrugă familia pentru fericirea fetiței. Sau să renunțe la Ecaterina pentru a-și păstra familia. Și Victoria începuse să înțeleagă că alegerea va fi în defavoarea lui Pavel. A doua zi, Victoria a vizitat din nou fetița, cerându-și permisiunea de a pleca mai devreme de la muncă, pentru a fi acasă înainte de sosirea soțului. Victoria a decis că astăzi va vorbi din nou cu Pavel. Dacă nimic nu se va schimba, îi va spune că va solicita divorțul, pentru că nu poate trăda fetița care are încredere în ea și așteaptă când vor fi împreună. Victoria înțelegea că șansele ca soțul să-și schimbe brusc părerea erau egale cu 0. Totuși, a decis să încerce. Ești deja acasă? A întrebat Pavel, întorcându-se de la muncă. Da, am pregătit cina. Mâinile mele sunt pe masă. Mă bucur că, totuși,
ai ascultat cuvintele mele și astăzi nu ai mers să vizitezi fetița, a spus soțul, când el și Victoria s-au așezat la masă. Vei vedea că așa va fi mai bine. În curând, Ecaterina nu se va mai gândi la tine. Am fost la Ecaterina. Ce? Pavel s-a schimbat la față și a lăsat furculița deoparte. Am vizitat-o pe Ecaterina, a repetat Victoria. Pavel, oricum o voi lua. Vrei sau nu, o voi lua. Dar știi foarte bine că sunt împotrivă. Asta înseamnă că va trebui să ne despărțim. Ah, așa e. S-a enervat soțul. O fetiță, care nu ți este mai dragă decât mine. Nu vorbi așa despre Ecaterina. Victoria, nu pare o nebună. De ce te comporți atât de stupid? Îți distrugi viața din cauza unei fetițe. Crezi că va crește și îți va mulțumi? Nu se știe cine va ieși din ea. Mama ei nu avea niciun neam. Tu din nou, l-a întrerupt Victoria pe soț. Te-am rugat să nu vorbești urât despre Nina sau Ecaterina. Dar mă forțezi să vorbesc așa cu comportamentul tău stupid. Vreau să te protejez de o greșeală fatală, iar tu nu mă asculți. Ți-ai băgat în cap că doar tu poți face această fetiță fericită. I-am promis Ninei că voi avea grijă de Ecaterina. Când ai reușit să promiți asta? Nina a murit instantaneu. A fost cu mult înainte de moartea Ninei. Odată mi-a povestit despre un presentiment rău. A simțit că va pleca din viață prea devreme. Ah, deci te macină un sentiment de datorie. Ce prostie! Crede-mă, prietena ta decedată nu îi pasă acum. Mie îmi pasă. A strigat aproape Victoria, ridicându-se de la masă. Nu mai avea dorința de a fi lângă Pavel și nici nu mai avea poftă de mâncare. A ieșit din bucătărie, închizându-se în dormitor, și a căzut pe pat, plângând. După câteva minute, Pavel a intrat în dormitor. S-a așezat pe pat lângă soția plângând. Victoria, îmi pare rău dacă am exagerat, dar și tu trebuie să mă înțelegi. Cum ar trebui să mă simt dacă soția mea iubită declară că este gata să divorțeze de mine din cauza unui copil străin? Așadar, eu nu însemn nimic pentru tine. Dar eu însemn ceva pentru tine. De ce nu vrei să mă susții? Nu-ți pasă deloc de Ecaterina, care a rămas singură în întreaga lume. În afară de mine, nu are pe nimeni. Are și un tată, a spus Pavel, gânditor. Ce tată? Are un semn de întrebare în certificatul de naștere. Ei bine, Nina nu a născut dintr-un duh sfânt. Cine este tatăl ei? Știi ceva despre el? Ți-am spus că Leonid a părăsit-o pe Nina imediat ce a aflat despre sarcina ei. Deci, îl chema Leonid. Știi și numele de familie. L-ai văzut vreodată? L-am văzut, desigur. A locuit o vreme cu Nina, îmi amintesc numele de familie. Volkov. Nina râdea că era Zaitseva și că va deveni Volkova. Dar nu s-a întâmplat. Așadar, trebuie să-l căutăm pe acest Leonid Volkov. De ce? Cum de ce? Până la urmă, el este tatăl. Dar poate vrea să aibă grijă de fetiță? Dar el nu a vrut să audă nimic despre copil. I-a propus Ninei să scape de el și a plecat când ea a refuzat. Și acum, brusc, va simți sentimente paternale. De ce? Știi, uneori timpul schimbă oamenii. În orice caz, putem încerca să-l găsim și să-i spunem ce s-a întâmplat. În documente, Ecaterina nu este nimeni. În zilele noastre, stabilirea paternității nu este o problemă. Nu știu, nu-mi place această idee, s-a îndoit Victoria. Dar ce? Acest Leonid este un criminal? Un alcoolic? Foarte rău? Nu, Nina nu a spus nimic rău despre el. În afară de faptul că nu a vrut copilul și s-a despărțit de ea. Așa că, un bărbat obișnuit care lucra ca șofer de autobuz, cred. Așadar, hai să încercăm să-l căutăm. Poate că, văzând-o pe fiica lui, se va tot și va regreta că a părăsit-o pe Nina, va dori să crească el fetița. Victoria a văzut cum Pavel s-a entuziasmat de ideea de a-l căuta pe tatăl lui Ecaterina. Dar ei nu-i plăcea în continuare. Credea slab că un om poate să se schimbe atât de mult. Și mai credea că Ninei nu i-ar plăcea deloc această întorsătură a evenimentelor. A doua zi, Pavel a revenit la discuția despre tatăl micuței Ecaterina. Victoria, până atunci, deja regretase că i-a spus soțului numele de familie și cu ce se ocupa. Cine a tras-o de limbă? Nu se gândea că Pavel se va apuca serios să-l caute pe acest Leonid. Dar, se pare că Pavel a reușit chiar să se uite în laptop, unde Victoria a încărcat toate fotografiile de pe telefonul ei și a găsit o singură fotografie, în care era Nina împreună cu Leonid. Victoria nici nu-și amintea că avea această fotografie. După despărțirea de Leonid,
Nina a șters toate fotografiile lor comune și i-a cerut și ei. Prietena nu dorea ca fiica ei să vadă vreodată aceste fotografii și să înceapă să pună întrebări. Ecaterina trebuie să creadă că tatăl ei a murit înainte de naștere, dar că a fost un om minunat și a așteptat cu nerăbdare venirea ei pe lume. Exact așa a inventat Nina o legendă pentru fiica ei. Nu-i pot spune fetiței cum au stat lucrurile cu adevărat. De ce să o traumatizezi? E suficient că mama ei a abandonat-o în spital. Și Ecaterina trebuie să trăiască cu conștiința că a fost un copil dorit atât de mamă, cât și de tată. Poate ar trebui să lăsăm câteva fotografii în care ești cu Leonid? A întrebat atunci Victoria pe prietena ei. Ecaterina ar fi interesată să știe cum arăta tatăl ei. Nu, a răspuns ferm Nina, dar dacă se va întâlni vreodată cu el pe stradă și îl va recunoaște după fotografie? Cine știe, totuși nu trăim într-un oraș mare. Nu vreau ca fiica să afle vreodată adevărul. Să nu știe cum arăta tatăl ei și să creadă că a murit. Victoria, la rândul ei, la cererea prietenei, a șters toate fotografiile în care apărea Leonid. Dar a rămas totuși o fotografie. Pavel a dedus că acel bărbat care o îmbrățișa pe Nina era Leonid. Mai ales că Ecaterina îi semăna foarte mult. A trebuit ca Victoria să confirme bănuiala lui Pavel. Mă voi ocupa de căutările lui astăzi. Cred că nu va fi greu. Îl voi ruga pe Igor să mă ajute. Victoria știa că Pavel are un coleg de clasă, un prieten din copilărie, Igor Semenov, care acum lucra în poliție. La el s-a adresat Pavel pentru ajutor. Pavel, poate că nu ar trebui? Nu-mi place această idee. I-a mărturisit sincer Victoria soțului. De ce? Te îndoiești că acest om este tatăl lui Ecaterina? Poate că Nina s-a întâlnit și cu altcineva? Nu, nu mă îndoiesc. Dacă Nina ar fi avut pe altcineva, mi-ar fi spus cu siguranță, împărtășea totul cu mine. Și nu era genul de Nina să se întâlnească cu doi în același timp. Pavel voia să spună ceva rău despre Nina, dar s-a oprit la timp, așa că a spus următoarele. Gândește-te, Victoria, fetița are un tată, nu este acesta o șansă pentru ea? Acest Leonid are cu siguranță părinți, alți rude, și toți sunt rudele lui Ecaterina prin sânge. Și tu spui că ea este singură în întreaga lume și că în afară de tine nu are pe nimeni. Dar, de fapt, nu este așa. Crede-mă, decizia de a-l găsi pe tatăl fetiței este corectă. Dacă, desigur, Leonid nu vrea să audă nimic despre fiica lui, atunci este altceva. Dar merită să încercăm. Probabil, poate, a ridicat din numeri Victoria. Își amintea că Leonid avea într-adevăr rude, părinți, o soră mai mare. Nina chiar s-a întâlnit cu ei și a vorbit bine despre ei. Și aceste rude, cel mai probabil, nu știu nimic despre Ecaterina. Puțin probabil ca Leonid să le fi spus că a părăsit-o pe Nina din cauza sarcinii ei. Poate că Pavel are dreptate și merită să-l căutăm pe tatăl fetiței. Acum voi suna la Igor. Nu ne-am văzut de 100 de ani. Dacă nu este în serviciu astăzi, ne vom întâlni undeva, vom bea o bere și, în același timp, îi voi povesti totul. Iar tu ce vei face astăzi? Curățenie, ca de obicei, sâmbăta. Apoi voi merge la magazin. După o oră, soțul a plecat la întâlnirea cu prietenul din copilărie, iar Victoria a decis să o viziteze pe Ecaterina. Fetița nu era în stare bună astăzi. Victoria nu a reușit să vorbească cu ea. Ecaterina a tăcut aproape tot timpul, iar în ochii ei străluceau lacrimi. La ieșirea din centrul de reabilitare, Victoria a fost oprită de Larisa Ivanovna. Victoria a fost surprinsă. Știa că sâmbăta este ziua liberă a directoarei centrului. Dar, se pare, Larisa Ivanovna era din aci oameni care, chiar și în zilele lor libere, sunt adesea la muncă. Ieri m-am ocupat de fetiță cu psihologul, Victoria Andrivna, a spus directoarea. Nu ne place starea lui Ecaterina. Devine din ce în ce mai retrasă, nu vorbește cu nimeni, tace tot timpul, plânge. Da, nici eu nu am vorbit prea mult cu ea astăzi, iar când am încercat să o îmbrățișez, s-a dat înapoi. Nu înțeleg ce se întâmplă cu ea. Mi se pare că nu vă crede. De ce credeți asta? Pentru că tot timpul promiteți că o veți lua, dar de fapt nu sunteți siguri că sunteți gata să o faceți. Iar copiii simt toate aceste lucruri. Victoria Andrivna. Ecaterina a suferit traume puternice, a pierdut-o pe mama ei, a ajuns într-un mediu complet neobișnuit. Aici, desigur, nimeni nu o supără, eu personal am grijă de asta. Dar, totuși, fetița are nevoie acum de dragoste și de conștientizarea că este dorită, că cineva se îngrijorează pentru ea. Victoria a simțit reproșul în vocea Larisei Ivanovna și a înțeles că directoarea avea perfectă dreptate. Ecaterina avea nevoie de dragoste.
și de o familie. Inima Victoriei se rupea de milă pentru fetiță și de supărare pe Pavel. Dacă nu ar fi fost încăpățânarea lui, ea ar fi început de mult procedura de înfiere. Și acum, aceste căutări ale tatălui lui Ecaterina vor duce la ceva bun? Oare nu îi vor face rău fetiței? Dar nu a spus Larisei Ivanovna că soțul ei încearcă să-l caute pe tatăl lui Ecaterina. Victoria Andrivna, ați reușit să-l convingeți pe soțul D.V.S. în legătură cu Ecaterina? Sau el este în continuare împotrivă? Deocamdată este împotrivă, dar sunt gata să divorțez de el și să înființez tutela asupra lui Ecaterina. Divorțul meu nu va fi un obstacol, nu? Ei bine, în general nu, dar asta vor decide autoritățile de tutelă. Și ele vor acționa exclusiv în interesul copilului. Și sunteți cu adevărat gata să divorțați de soțul D.V.S. pentru Ecaterina? Sunt gata. Nu pot permite ca fiica celei mai bune prietene să crească într-un orfelinat. Ascultați, Victoria Andrivna, nu este treaba mea, desigur, dar poate nu ar trebui să-ți distrugi familia pentru această fetiță? Îți poți înțelege soțul. Nu toată lumea poate accepta un copil străin. Și nu este nimic teribil în asta. În orice caz, el este sincer cu tine. Și chiar dacă îl convingi, asta nu înseamnă că va iubi-o pe Ecaterina. Dar fetița nu ar trebui să trăiască lângă o persoană care se va enerva pe ea. Nu va ieși nimic bun din asta. Și sacrificiul tău, poate, nu va fi justificat. Poate că, în timp, vei ajunge să nu mai placă lui Ecaterina din cauza că ai fost nevoită să te desparți de soț. Mi-ar plăcea foarte mult să nu se întâmple așa. Și ți-am mai spus, am o cunoștință minunată, o pereche care va accepta cu bucurie pe Ecaterina în familia lor. Victoria era pe punctul de a plânge, ascultând-o pe Larisa Ivanovna. Era cu adevărat confuză și nu știa cum să procedeze corect. Numai într-un singur lucru era sigură. Iubește-o pe Ecaterina și, prin urmare, trebuie să facă tot ce este posibil pentru ca această fetiță să fie fericită. Larisa Ivanovna, de unde știți ce se petrece în sufletul meu? A întrebat Victoria, neputând să se abțină. De ce sunteți atât de sigură că voi regreta dacă o voi lua pe Ecaterina? Nu te supăra pe mine, a spus directoarea cu un ton mai bâlând, doar că sunt mult mai în vârstă decât tine, am văzut multe în viața mea. Am văzut cum părinții adoptivi returnau copiii în orfelinate când le apărea propriul copil, și cum acești copii fugeau singuri din familiile adoptive pentru că se simțeau neimportanți. Aș putea să-ți povestesc multe povești triste. Pentru a iubi un copil străin ca pe al tău, trebuie să ai o inimă foarte bună și mare. Nu tuturor le este dat. Încerc doar să te avertizez de posibile greșeli. Crede-mă, în afară de tine, vor exista oameni care vor face tot ce este necesar pentru fericirea lui Ecaterina. Și divorțul de soțul tău pentru fetiță nu este cea mai bună soluție. Acasă, Victoria se întorcea într-o stare groaznică. În plus, se simțea rău încă de dimineață. O durea puțin capul și aproape nu avea poftă de mâncare. Victoria a decis că toate acestea sunt din cauza îngrijorărilor. A decis să se oprească la o farmacie pentru a cumpăra niște sedative ușoare sau vitamine pentru a-și susține sistemul nervos. Nu voia să ajungă la epuizare nervoasă. La farmacie, în timp ce Victoria stătea la o mică coadă, privirea ei a căzut pe un raft unde erau expuse diferite produse pentru viitoarele mame. Și când a venit rândul Victoriei, în loc de sedative, a cumpărat un test de sarcină. Asta îmi lipsea acum, s-a gândit Victoria, urcând încet scările spre apartamentul ei. Cu puțin timp în urmă, ar fi fost fericită să afle că așteaptă un copil. Dar în circumstanțele actuale, această veste nu o bucura prea mult. Și când testul a arătat 2 linii strălucitoare, Victoria a început să plângă. De ce tocmai acum? Acum nu mai poate fi vorba de divorțul de Pavel. Iar el nu va fi niciodată de acord ca Ecaterina să trăiască cu ei. O cercă strânsă. Oare va trebui să renunțe la fetiță și să permită ca această pereche fără copii, cunoscută de Larisa Ivanovna, să o adopte? Sau Ecaterina va trăi cu tatăl ei biologic, pe care Pavel îl caută acum? Victoria se simțea complet neputincioasă și vulnerabilă și nu avea pe cineva cu care să vorbească, să ceară sfaturi. Singura persoană care ea putea să împărtășească sufletul și care o putea asculta și susține era Nina, dar acum nici Nina nu mai era. Victoria s-a întins pe pat și nu a observat cum a adormit. Și-a uitat complet că testul de sarcină a rămas pe mașina de spălat din baie, deși voia să nu-i spună soțului că așteaptă un copil. Victoria s-a trezit când cineva o zgâlâția ușor de umăr. A deschis ochii și l-a văzut pe Pavel. Bărbatul ținea testul în mâini și ea a înțeles că el era deja la curent. Ești însărcinată? A întrebat el. Se pare că da,
a răspuns Victoria, învinuindu-se în minte că a uitat să arunce testul. De ce se pare? Pentru că nu am fost încă la doctor, iar testele uneori greșesc. Ceva, ești cam tristă, a observat Pavel cu uimire. Noi ne-am dorit atât de mult un copil. Victoria și Pavel erau căsătoriți de 2 ani, iar în tot acest timp Victoria visa să devină mamă. În ciuda tinereții, ea era pregătită de mult pentru familie și maternitate, iar Pavel nu era împotrivă la copii. Dar, din păcate, Victoria nu reușea să rămână însărcinată. Chiar a consultat un medic, iar după examinare s-a constatat că nu avea probleme de sănătate. Nu te supăra, a încurajat-o ginecologul pe Victoria. Unele cupluri așteaptă câțiva ani pentru a avea un copil. Nu toate femeile reușesc să rămână însărcinate în primul an de căsătorie. Cel mai important este că ești complet sănătoasă. Soțului tău, desigur, nu i-ar strica să se verifice și el. Totuși, infertilitatea masculină, deși mai rar, se întâmplă și ea. Și când Victoria a început să se gândească să se despartă de soț, pentru că el era împotriva lui Ecaterina, într-un moment a fost chiar fericită că nu au reușit să aibă copii. Dar s-a dovedit că au reușit. Cât de nepotrivit! Și imediat, Victoria s-a simțit rușinată pentru gândurile ei. Poate că un copil nu poate fi nepotrivit? Pur și simplu situația s-a complicat și cum să descurce acest game, Victoria nu știa încă. Pur și simplu, totul este atât de neașteptat, a răspuns Victoria la întrebarea soțului. Și ce să facem cu Ecaterina? Cred că în curând îl vom găsi pe Leonid. Apoi vom vedea. Nu te gândi la asta. Acum trebuie să te concentrezi complet asupra copilului nostru. Cum te simți? O ușoară slăbiciune, dar în rest bine, a răspuns Victoria, încercând să se ridice de pe pat. Stai, nu te ridica, eu voi găti prânzul, s-a agitat Pavel, care, se pare, era foarte încântat de vestea despre sarcina soției. Victoriei nu era deloc vesel. Se părea că așteaptă un copil, iar lângă ea se află un soț grijuliu și iubitor. Dar, dintr-un motiv sau altul, această grijă nu o făcea fericită. Ceva s-a rupt în sufletul Victoriei după ce Pavel a respins-o pe Ecaterina și a vorbit urât despre Nina. Victoria nu mai era sigură că vrea să trăiască în continuare cu acest bărbat. Dar acum îi se părea că nu are de ales. Nu se va descurca singură cu 2 copii, Ecaterina și propriul lor copil cu Pavel. Și divorțul acum va fi mai complicat. Soțul ei cu greu o va lăsa să plece. Victoria a adormit din nou și s-a trezit când Pavel a chemat-o la masă. Igor va veni la noi în seara asta. Te deranjează? A întrebat el la masă. Vrea să-ți clarifice câteva lucruri despre acest Leonid. Nu mă deranjează. Să vină. De ce mănânci atât de puțin? Nu-ți place? M-am străduit. E bun, mulțumesc, dar pur și simplu nu am poftă. Trebuie să mănânci pentru 2. Hai, mănâncă. Vreau ca fiul nostru să se nască sănătos. De ce tocmai fiul? Ei bine, eu vreau un fiu. Dar, dacă va fi fetiță, nu-i nimic. Victoria nu i-a plăcut tonul cu care soțul a vorbit despre nașterea unei fiice, dar nu i-a răspuns. Se simțea cu adevărat rău. Dar, disconfortul fizic era nimic în comparație cu ceea ce se întâmpla în sufletul tinerei femei. În fața ochilor îi apăreau mereu Nina și micuța Ecaterina cu ochii triști, plini de lacrimi. Sentimentul că o trădează pe prietena ei și pe fiica ei nu o părăsea pe Victoria. Seara, Igor a venit la ei. M-am gândit de ce mi este cunoscută această adresă, a exclamat tânărul polițist. Acum am venit aici și mi-am amintit. Am fost aici în copilărie cu părinții. Victoria, nu mă mai ții minte? Nu, a răspuns Victoria cu uimire, nu confundați nimic. Tatăl tău se numea Andrei Samsonov. Era avocat, nu? Da, exact. Acesta este tatăl meu. Iar tatăl meu și cu al tău se înțelegeau bine. Au fost colegi și prieteni. Și de câteva ori părinții m-au luat cu ei când veneau în vizită la voi. Da, atunci erai foarte mică. Eu însumi nu mă amintesc foarte bine. Aveam 5 sau 6 ani atunci, iar tu erai și mai mică. Apoi tatăl meu a început să lucreze în altă parte și au început să se vadă mai rar. Am încetat să mai venim la voi. Știu ce tragedie a avut loc cu părinții tăi, Victoria. Îmi pare foarte rău pentru tine. Victoria a fost uimită. Nu degeaba se spune că lumea este mică. Igor și ea nu-și aminteau. Se pare că, într-adevăr, atunci era foarte mică. Dar era totuși puțin emoționant să întâlnești o persoană din trecut, din acel trecut când părinții ei erau încă în viață. În apartament, desigur, s-au schimbat multe de atunci, a spus Igor, uitându-se în jur.
Dar acest pian, de exemplu, îmi amintesc bine. Mama ta cânta la el. Da, mama era profesoară de muzică. Pianul este deja foarte vechi, dar nu am avut curajul să mă despart de el. Deși eu nu cânt. În copilărie, m-au dat la școala de muzică, iar apoi am ajuns în orfelinat și nu mai aveam timp de muzică. Deși uneori am vise în care mă așez la acest pian și încep să cânt. Niciodată nu este prea târziu să înveți. A zâmbit Igor, uitându-se atent la Victoria. Crezi? Sunt sigur. Și, dintr-o dată, Victoriei s-a făcut cald, chiar și ușor de privirea acestui tânăr. Și, deodată, o amintire vagă și îndepărtată a trecut prin mintea ei. Mama era foarte frumoasă, cu spatele drept, stătea la pian, iar mâinile ei alergau repede pe clape. Zâmbea și cânta o melodie pentru copii. Micuța Victoria asculta cu atenție și încerca să cânte împreună. Și lângă ea stătea un băiat și cânta și el. Oare acesta a fost Igor? Uimitor! Victoria și Igor au început să vorbească ca doi vechi prieteni, amintindu-și de copilărie. Pentru a le fi mai ușor să comunice, au trecut la tu. Igor i-a povestit Victoriei despre părinții săi, despre cum a decis să-i urmeze pașii tatălui său și să obțină o educație juridică. Avem chiar și o fotografie, și-a amintit Igor, pe care suntem la bradul de Crăciun. Aveai doar 2 ani. Ești îmbrăcată în costum de fulg de nea. Dar eu, se pare, nu am o astfel de fotografie. Ar fi interesant să o văd. Când voi fi la părinți, voi găsi această fotografie, o voi fotografia cu telefonul și ți-o voi trimite. Excelent! S-a bucurat Victoria. Atunci notează-mi numărul tău. Te deranjez? A întrebat Pavel, care, se pare, a început să fie iritat de comunicarea prea prietenoasă dintre soția sa și prietenul din școală. Îmi pare rău, Pavel, s-a panicat Igor. Am uitat complet că am venit aici din alt motiv. Pur și simplu m-au copăleșit amintirile. Înțelegi? Nu-mi imaginam că ești căsătorit cu acea Victoria, care era fetița din copilăria mea. Igor a discutat cu Victoria despre Leonid și a promis că va face tot posibilul pentru a-l găsi. Când a plecat, Victoria a observat că Pavel arăta foarte iritat. S-a întâmplat ceva? L-a întrebat ea pe soț. Nimic, a murmurat el. Dar văd. De ce ai flirtat cu Igor? Și încă în fața mea. Ce? Am flirtat? Victoria nu-i venea să creadă. Păi, noi doar am vorbit, tu ai auzit totul. S-a dovedit că Igor își amintește de părinții mei și de mine când eram mică. Aveam doar ce să ne amintim, asta e tot. Nu mă face să par o idiotă. Am observat cum s-a uitat Igor la tine. Clar că ți-a plăcut. Și tu, se pare, i-ai plăcut și lui. Pavel, nu inventa lucruri care nu există și care nu pot exista. De unde vine această gelozie? Nu am observat niciodată așa ceva la tine. Pentru că nu am dat motive. Și acum nu dau. Până la urmă, aștept un copil. Crezi că este momentul să flirtezi cu alții? Dar ție ți-a plăcut Igor? Pavel nu se oprea. Mi-a plăcut, dar nu așa cum crezi. Ai grijă, Igor este un mare cuceritor. Schimbă femeile ca pe mănuși. Nu este genul de bărbat cu care poți construi o relație serioasă. Pavel, de ce îmi spui asta? Așa, pentru orice eventualitate. Nu-mi pasă de viața personală a lui Igor, eu sunt soția ta, dacă nu ai uitat. Ei bine, eu nu am uitat, iar tu, îmi amintesc, ai menționat recent despre divorț. Așa că poate că ai vrut divorțul pentru că ai găsit pe cineva? Și poate că și copilul nu este de la mine? Nu mai sunt sigur de nimic. Victoria se uita la Pavel și nu-l recunoștea. A doua oară într-un timp atât de scurt, el a rănit-o atât de tare încât sufletul ei se strângea de durere. Oare s-a înșelat atât de tare când a acceptat să se căsătorească cu el? Îi venea din ce în ce mai puțin să trăiască cu acest om. Pleacă, i-a spus ea. Ce? Nu am înțeles, a spus Pavel. Pleacă. Nu pot rămâne lângă o persoană care îmi spune astfel de lucruri oribile. Dacă crezi că aștept un copil care nu este al tău, atunci drumurile noastre nu se mai întâlnesc. Auzi, Victoria, Pavel s-a schimbat la față. Ce ai spus? Adică recunoști că acesta nu este copilul meu? Nu am spus așa ceva, am cerut doar să pleci. Nu pot fi cu cineva care nu mă crede. Și unde ar trebui să plec? Nu știu, îmi este indiferent. Știi, dragă, și acesta este și casa mea. Sunt înregistrat aici, așa că nu am de gând să plec nicăieri. Și în cazul divorțului, vom împărți și apartamentul.
Nu ai niciun drept asupra acestui apartament. L-am primit de la părinți. Asta vom vedea mai târziu. Tu cine ești? Fata de la orfelinat? Nu ai niciun fel de rude, nici legături. Dar eu am. La urma urmei, am nevoie de o compensație pentru că am trăit cu o femeie care a făcut un copil în afară. Victoria l-asculta pe Pavel și era șocată. Cum a putut să se înșele atât de tare în legătură cu acest om? Acum, în fața ei, el se transforma într-un adevărat monstru. Și cum de nu mi-am dat seama mai devreme ce ești tu? Continua Pavel. Se pare că s-a împrietenit cu o fată de la orfelinat. Aceasta era o femeie ușoară, a născut fără soț, iar tu ești și mai rău. Nu doar că ai vrut să-mi pui pe mine această Ecaterina, dar ai și rămas însărcinată în afară. Bravo! Nu ai ce să spui. Pavel, te rog, oprește-te. Victoria se simțea rău din cauza tuturor celor pe care le spunea acum soțul ei. Dar Pavel nu se mai putea opri. Nu am vrut să-ți spun mai devreme, dar am fost la clinică să mă verific, pentru că nu reușeam să avem copii. M-am gândit că poate eu sunt cauza, din moment ce tu ești sănătoasă. Și acolo mi-au spus că am nevoie de tratament dacă vreau să devin tată, altfel șansele sunt mici. Dar eu nu am început niciun tratament, iar tu deja ești însărcinată. La început, prostul de mine s-a bucurat. Am crezut că totuși a funcționat și fără tratament. Dar acum înțelegi că nu sunt eu tatăl copilului tău. A fost suficient să aduci un prieten în casă și tu deja ai început să-i faci ochi dulci. Femeie ușoară. De la cine e copilul? Recunoaște. Pavel a apucat-o pe Victoria de umeri și a început să o zguduie. Arăta groaznic în acel moment. Ochii erau plini de sânge, ca ai unui taur furios. Părea că a înnebunit. Victoria nu s-a simțit niciodată atât de speriată. Se gândea că mai are puțin și Pavel o va lovi sau, mai rău, o va omor. Nu se știe ce s-ar fi întâmplat mai departe, dar în acel moment s-a auzit soneria ușii. Pavel a lăsat-o pe soție și a mers să deschidă. Era Igor, s-a dovedit că a uitat mănușile acasă și s-a întors după ele. E totul în regulă? A întrebat Igor. Am auzit că ai strigat. Unde e Victoria? Totul e în regulă, a zâmbit Pavel. Iar Victoria se odihnește. Și nu am strigat. Asta e televizorul nostru care merge tare. Dar, se pare, Igor, cu simțul său de polițist, a simțit că ceva nu e în regulă și nu l-a crezut pe prietenul său din școală. Pot să o văd? A întrebat el. De ce? Ți-am spus, se odihnește. A răspuns Pavel nervos și astfel a stârnit și mai multe suspiciuni. Am nevoie să-i clarific ceva în legătură cu tatăl Caterinei, a mințit bărbatul. În acel moment, Victoria a ieșit din cameră. A auzit vocea lui Igor și s-a bucurat foarte mult de el. Victoria, e totul în regulă? A întrebat Igor. Te supără soțul tău? Ce? Ai înnebunit să pui astfel de întrebări soției mele? A început din nou să fiarbă Pavel. Eu îți îndepărtez praful de pe ea. Așa-i, iubita mea? Cu aceste cuvinte, Pavel s-a apropiat de soția sa și a îmbrățișat-o. Victoria a încercat să se îndepărteze, dar nu a reușit. Soțul ei o strângea prea tare. Totul acesta nu a scăpat privirii lui Igor și ochii speriați ai Victoriei spuneau că între ei și Pavel tocmai s-a întâmplat ceva neplăcut. Ascultă, Igor, ești, desigur, prietenul meu, dar nu te băga în familia noastră, bine? A spus Pavel. Chiar dacă ne-am certat puțin, asta nu înseamnă nimic. Știi vorba. Cei dragi se ceartă, doar se distrează. E totul în regulă, Igor, a spus Rica, care nu dorea deloc să-l implice pe Igor în neînțelegerile familiale. Sigur, a întrebat tânărul, uitându-se atent la Victoria. Da, bine, voi pleca. Mâine voi fi la părinți și îți voi trimite o fotografie, așa cum am promis. Uite, s-a găsit un apărător, a murmurat Pavel printre dinți, când Igor a plecat. Poate că tu te vezi cu el de mult? Și astăzi ați jucat special un spectacol în fața mea, de parcă vă cunoașteți din copilărie, nu v-ați văzut de mulți ani. Pavel, oprește-te, a cerut Victoria. Ea nu știa deloc ce să facă. Pavel nu avea de gând să plece din apartament. I-a făcut clar că nu are de gând să plece. Ba chiar a amenințat-o că o va lipsi de acest apartament. Victoria știa, desigur, că legea ar trebui să fie de partea ei, dar oare nu sunt destule cazuri în care aceste legi nu sunt respectate? Și Pavel are dreptate, nu are pe nimeni. Nici rude, nici legături. Nu are pe nimeni care să o apere, în caz de ceva. Și din asta devenea cu adevărat înfricoșător. Bine, vreau să dorm, a căscat Pavel.
Mâine vom continua discuția. Vom decide ce să facem. Eu mi-am decis deja totul pentru mine, a vrut să spună Victoria, dar a preferat să tacă pentru a nu le enerva și mai tare pe soț. Se simțea că se teme de acest om. Și acum se teme nu doar pentru ea, ci și pentru copilul ei nenăscut. Da, un astfel de tată ca Pavel nu-i trebuie copilului ei. Și mai bine să fie singură decât lângă acest om inadecvat. Pavel s-a întins pe pat, iar în curând Victoria a auzit sfărăitul lui. Ea s-a așezat în sufragerie pe canapea. Dacă ar fi avut unde să plece, ar fi plecat fără să se gândească. Nu voia să rămână sub același acoperiș cu Pavel, dar nu avea unde să meargă și la cine. Victoria a simțit atât de acut singurătatea, încât s-a îngropat în pernă și a început să plângă. Noaptea s-a trezit din cauza unei dureri puternice în partea de jos a abdomenului. S-a ridicat de pe canapea, a aprins lumina și a văzut sânge. După o jumătate de oră, ambulanța a sosit și au dus-o pe Victoria la spital. Pavel a dormit tot timpul acesta ca un mort și nu a auzit nimic. Victoria a pierdut copilul. Doctorul de gardă a întrebat-o dacă a avut vreo șoc emoțional puternic cu o zi înainte. Victoria a dat din cap, confirmând presupunerea doctorului. Ce faci așa, fată? Trebuie să-ți protejezi nervii, mai ales când ești însărcinată. Ei bine, nu-i nimic, ești tânără, vei mai naște cu siguranță. Iar Victoria stătea, întorcându-se cu fața la perete, și plângea încet. Nu putea nici măcar să înțeleagă de ce plânge. Se simțea vinovată față de acest copil care nu avea să vină pe lume. Căci undeva în adâncul sufletului ei înțelegea că așa va fi mai bine. Probabil, soarta a hotărât astfel, pentru a tăia toate legăturile dintre ea și Pavel. Cât de crudă poate fi viața uneori. Cu puțin timp în urmă, se considera o persoană fericită. Avea un bărbat iubit, o prietenă apropiată, vise și planuri. Iar acum a rămas complet singură. Deci nu, are pe Ecaterina, și pentru ea trebuie să găsească puterea de a merge mai departe. Victoria a decis că, imediat ce va ieși din spital, va depune cererea de divorț și va începe să obțină custodia lui Ecaterina. Probabil, doar gândul la Ecaterina îi dădea Victoriei puterea, pentru că sufletul ei era atât de rău încât uneori nu voia să trăiască. Victoria încerca să alunge aceste gânduri. Unde ești? A întrebat Pavel, sunând-o pe Victoria. Trezindu-se, a descoperit că soția nu era acasă și a amintit de cearta lor de ieri și a decis că a exagerat, acuzând-o pe Victoria de toate relele. Pe parcursul nopții, pasiunile s-au mai domolit, bărbatul s-a liniștit și a decis că ar fi mai bine să se împace cu soția. Crezând că Victoria a plecat la magazin pentru a cumpăra produse pentru un mic dejun de împăcare, Pavel a așteptat-o liniștit o vreme. Dar când a trecut o oră, alta, iar Victoria nu a venit, s-a îngrijorat și a decis să sune. Sunt în spital, a răspuns Victoria, căreia la început nu-i venea să răspundă la apelul soțului. Ce s-a întâmplat? Ambulanța m-a dus. Avort. Cum așa? De ce nu m-ai trezit? Nici nu am auzit când a venit ambulanța. Și de ce trebuia să te trezesc? În ce sens de ce? Eu sunt soțul tău, și acesta este și copilul meu. Așa? Ieri spuneai cu totul altceva. Victoria, iartă-mă. Hai să uităm ce a fost ieri, bine? Așa simplu. M-ai aruncat în noroi, iar acum spui, hai să uităm? Victoria, înțelegi, Igor e un cuceritor. Știi de ce nu am mai vorbit cu el câțiva ani? Mi-a luat fata. Apoi te-am întâlnit pe tine, am încetat să mă mai supăr pe el. Am început din nou să comunicăm. Iar ieri l-am văzut cum vorbești cu el, cum se uită la tine, ca un motan la smântână. M-a înnebunit. Și unde e garanția că nu te va înnebuni din nou, Pavel? Cum să trăiesc cu un om care nu-mi dă încredere? Promit că nu se va mai repeta. Hai să vin la tine în spital și să vorbim liniștit. Vrei, îți aduc ceva bun. Spune-mi doar. Voi muta munții pentru tine. Nu avem despre ce vorbi, a spus ferm Victoria. Și nu trebuie să vii. Există lucruri pe care nu le poți ierta. M-ai jignit ieri. Nu voi putea uita asta și să fac ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Hai să ne divorțăm și să ne uităm unul la altul. Și îți voi fi recunoscătoare dacă, cât timp sunt în spital, vei părăsi totuși apartamentul meu. Te rog, nu încerca să-mi iei locuința. Asta e tot ce mi-a rămas de la părinți. Dacă îți pasă măcar puțin de mine, lasă-mă în pace. Pavel a încercat să mai spună ceva, dar Victoria nu-l mai asculta. Era timpul să pună punct în viața lor de familie. Dacă până la ultimul moment mai avea unele sentimente pentru acest bărbat, ieri acele sentimente au fost complet distruse de Pavel,
prin comportamentul său mizerabil și cuvintele jignitoare. După discuția cu soția, Pavel a fost foarte surprins și supărat. Nu se aștepta ca Victoria, care era bâlândă și bună, să arate atât de multă fermitate și să vrea să se despartă de el. Dar nu avea de gând să se retragă, hotărând că Victoriei îi trebuie doar puțin timp pentru a se liniști și a-și reveni. Până la urmă, pierderea unui copil este un stres pentru o femeie. Așa că nu avea de gând să plece din apartamentul soției, fiind convins că totul se poate remedia. Ei bine, ce dacă s-au certat? În toate familiile se întâmplă din când în când. Victoria se va mai calma puțin și tot o va ierta. Nu voia să o piardă pe Victoria. Ca soție, ea îi convenea perfect. Bună, ascultătoare, o gospodină bună. Și, ceea ce era foarte important pentru Pavel, Victoria nu avea rude. Asta înseamnă că Pavel nu avea soacră, pe care ar fi trebuit să o viziteze și să încerce să o mulțumească. Și care, cu siguranță, ar fi intervenit constant în viața lor cu sfaturile și învățăturile ei. Pavel avea în minte exemplul nefericit al tatălui său, care nu putea să se înțeleagă cu mama soției sale, bunica lui Pavel, Natalia Antonovna. Aceasta era mereu nemulțumită de ceva și considera că fiica ei a avut ghinion cu soțul. De fiecare dată când Natalia Antonovna se pregătea să vină la fiica ei, tatăl lui Pavel se făcea mai posomorât, așteptând o nouă porție de critici și nemulțumiri. Și Pavel a dezvoltat stereotipul că toate soacrele sunt așa. Parcă pentru asta trăiesc pe lumea aceasta, ca să-i strice viața ginereului. Nu degeaba circulă atât de multe glume despre ele. Și Victoria, orfană, i s-a părut pur și simplu o descoperire. Fără soacră, fără probleme. Bărbatul a decis că astăzi va merge să o viziteze pe Victoria în spital, chiar dacă ea nu dorește să-l vadă. Nimic, va cumpăra cel mai luxos buchet pe care îl va găsi în florărie, iar Victoria se va tot. Nu va scăpa de el. Spre deosebire de Pavel, Victoria a decis ferm că nu există cale de întoarcere. Nu sunt pe aceeași lungime de undă cu Pavel. Acum dorea să părăsească cât mai repede zidurile spitalului și să se ocupe de obținerea custodie și divorț. Ar trebui să se despartă rapid. Nu au copii, nu au bunuri comune. Frigiderul și televizorul pe care Pavel le-a cumpărat pentru apartamentul ei cu banii lui, să le ia. Iar la tot restul el nu are nicio legătură. Cât despre înregistrarea lui în apartamentul ei, aici, desigur, a făcut o greșeală. Nu trebuia să-l înregistreze. Dar oare când s-a căsătorit, s-a gândit că așa va ieși? Desigur că nu. Era convinsă că va trăi toată viața cu acest bărbat. Îl iubea. Și atunci Victoria s-a gândit la Igor. El, până la urmă, lucrează în poliție, iar tatăl lui, Nicolae Semenovici, așa cum a spus Igor, încă se ocupă cu practica de avocat. Ce-ar fi să-i cer lui Igor să mă consulte în această privință? Până la urmă, Nicolae Semenovici era prietenul tatălui ei și cu siguranță nu va refuza să ajute. Dorea să fie sigură că legea este de partea ei și că Pavel nu va putea să ia apartamentul, în ciuda tuturor amenințărilor și legăturilor sale. Trebuia să vorbească cu Igor și pentru că acum nu mai era necesar să caute tatăl biologic al Ecaterinei. Victoria nu a fost niciodată de acord cu această idee, iar acum nu mai avea sens. Acum nimeni și nimic nu o va împiedica să o ia pe Ecaterina. Iar Leonid să trăiască în ignoranță. El însuși a refuzat cândva fetița și nu este deloc necesar să afle acum ceva despre ea. Dacă ar fi vrut, ar fi găsit de mult-o pe Nina sau pe Victoria și ar fi aflat despre copil. Dar, din moment ce nu a făcut-o până acum, înseamnă că copilul nu-i mai trebuie. Victoria a început să se gândească la Igor, când a primit un mesaj de la el într-unul dintre mesageri. Deschizându-le, Victoria a zâmbit. Igor i-a trimis o fotografie în care ei stăteau împreună lângă bradul de Crăciun, în compania lui Moș Crăciun și a săniilor. Pe micuța Victoria era un costum de fulguță. Igor era cowboy. Iar după fotografie, Igor a trimis un mesaj. Bună, ești bine? Îmi pare rău dacă mă bag în treburile tale, dar mă îngrijorez. Ești prietena mea din copilărie, așa că știi că poți conta pe mine oricând. Orice ajutor, doar spune-mi. Un mare salut din partea părinților mei. Ei ar dori să te întâlnească, dacă, desigur, nu te deranjează. Victoria i-a mulțumit lui Igor și l-a întrebat dacă poate să-l sune. Bărbatul a sunat imediat. Aflând că Victoria este în spital, s-a îngrijorat. E din cauza lui Pavel? Victoria, spune-mi adevărul, el ridică mâna asupra ta? Nu, din fericire nu a ajuns până acolo. În general, am pierdut copilul, de aceea sunt în spital. Victoria, draga mea, ține-te bine, dar nu e din cauza lui Pavel. Doar spune-mi,
Mă voi ocupa de el, nu te îndoi de asta. Să nu creadă că nu are pe cineva care să te apere. Consideră că ai un frate mai mare în mine. Igor, îți mulțumesc. Ne-am certat rău cu Pavel, dar el nu m-a lovit. Pur și simplu, poate că m-am stresat prea tare. Sau poate că așa trebuia să fie. Mă despart de Pavel. Chiar așa? Ei bine, nu voi încerca să te întreb despre asta. Când vei dori, îmi vei spune. Dar repet, pe mine poți conta întotdeauna. Și pe părinții mei, ține cont de asta. Mulțumesc, iar eu tocmai voiam să discut cu tine despre asta. Ai timp? Acum trebuie să plec undeva pentru afaceri, dar apoi sunt liber. Ascultă, Victoria, hai să vin la tine în spital și să vorbim. Cum te simți? Poți să te ridici? Poți veni oricând între 4 și 7. Asta sunt orele de vizită. Am înțeles. Voi fi acolo. După discuția cu Igor, Victoria s-a simțit mult mai bine și mai încrezătoare. Acum aproape că nu mai avea îndoieri că, dacă Pavel va încerca să facă vreo nelegiuire în legătură cu ea sau cu apartamentul ei, nu va reuși. Mulțumit de sine, Pavel a ieșit din florărie cu un buchet frumos pentru Victoria. Ce noroc are soția dumneavoastră! A spus vânzătoarea cu un zâmbet și o ușoară notă de invidie, ajutând bărbatul să aleagă buchetul. Da, îi merge foarte bine cu mine. Pavel a fost de acord cu interes, privind-o pe frumoasa vânzătoare, pe ecusonul căreia era scris Veronica. Pavel dorea foarte mult să-i ceară Veronicăi numărul de telefon și să se întâlnească cu ea în zilele următoare, cât timp soția era în spital. Dar în același timp nu dorea să distrugă imaginea de soț model și de bărbat grijuliu, așa cum o gândise Veronica despre el. Totuși, dintr-o dată, fata i-a propus lui Pavel să-i noteze numărul. Dacă ai nevoie urgent de un buchet, voi fi bucuroasă să te ajut. A zâmbit jucăuș. Dar Pavel înțelegea foarte bine că, din moment ce Veronica îi dictează numărul ei personal, poate conta pe mult mai mult decât ajutorul în alegerea unui buchet. Aceasta l-a încurajat pe Pavel, s-a simțit ca un adevărat Mao, pe care nicio femeie nu-l poate refuza. Așa că să nu se mai supere Victoria, s-a supărat puțin și gata, ce prințesă s-a găsit. Cu aceste gânduri, Pavel a intrat în clădirea spitalului și s-a urcat la etajul 3, unde se afla ginecologia, și s-a oprit brusc, ca și cum ar fi fost înfipt în pământ, văzându-și soția în compania lui Igor. Cum se înțelege asta? S-a înfuriat Pavel, apropiindu-se de ei. Pavel, te-am rugat să nu vii, s-a speriat puțin Victoria. Așa că e clar de ce ai cerut asta. Te-ai găsit repede o înlocuire. Poate că și copilul e de la el. Pavel, oprește-te cu acest spectacol, a spus calm Igor, punându-se între Victoria și Pavel. Victoria a spus că nu vrea să te vadă și nu îndrăzni să o jignești. Ascultă, protectorule, Victoria este soția mea și dacă cineva e deprisos aici, acela ești tu. Pleacă de aici, trebuie să vorbesc cu soția mea. Plec doar dacă Victoria mă va ruga să o fac. Igor era decis, iar Pavel a văzut asta. Pavel, pleacă, te rog, a spus Victoria. Te-ai dus degeaba, iar florile tale nu-mi sunt necesare. Nu-mi voi schimba decizia. De îndată ce mă vor lăsa din spital, voi depune cererea de divorț. Du-te dracului! A izbucnit Pavel. Mai bine, du-te unde ai venit. Și să nu uiți, draga mea soție, că cu acest cuceritor nu vei reuși nimic. Te va folosi și te va lăsa. Te vei întoarce la mine, dar va fi prea târziu. Tu pleacă de aici. Răbdarea lui Igor s-a terminat. Spune-i mulțumesc că suntem în spital, altfel ți-aș fi dat deja o bătaie și te-aș fi dat afară pe scări. Și să ți minte, dacă măcar un fir de păr cade din capul Victoriei, vei avea de-a face cu mine. Nu crede că nu are pe cineva care să o apere. Fără să se mai poată controla de furie, Pavel a coborât în fugă pe scări. Ieșind din clădirea spitalului, a fost pe punctul de a se ciocni de o femeie slabă, îmbrăcată într-un halat colorat. Unde te grăbești așa? E foc, sau ce? S-a indignat ea. Îmi pare rău, a murmurat Pavel și a întins imediat buchetul pe care îl ținea în mână. Uite, acesta e pentru tine, ca scuzele mele. Oh, mulțumesc, a zâmbit femeia. Ce frumusețe! Tânărul, stai puțin, Dar Pavel a făcut un gest cu mâna, nevrând să mai vorbească cu ea. A sărit în mașina lui și a plecat departe de acest spital, unde speranța lui de a o recâștiga pe Victoria s-a prăbușit complet. Abia s-a putut stăpâni să nu-i dea o bătaie bună. A recunoscut Igor, nu se aștepta la un comportament atât de mizerabil din partea lui. Din cauza mea ai pierdut un prieten, a spus Victoria, gânditor. Prieten? Nu-mi trebuie astfel de prieteni,
a declarat tânărul cu hotărâre. Și nici nu am fost prieteni foarte apropiați. Așa, colegi în anii de școală. Apoi nu am mai vorbit mult timp. Igor, e adevărat că i-ai luat fata lui Pavel? Te referi la Ira? Nu știu cum o chema. Pavel a spus că nu ați mai vorbit din cauza că i-ai luat fata. Ei bine, în primul rând, fata nu e o capră legată cu o frânghe, ca să o iau, a zâmbit Igor. Și, în al doilea rând, nu a fost chiar așa. Când m-am întâlnit cu Ira, ea deja luase decizia de a se despărți de Pavel. Mi-a spus că el o chinuia cu gelozia. Și unde e acum Ira? Te-ai despărțit de ea? Îmi pare rău dacă mă bag în treburile tale. Da, e totul în regulă. Victoria, întreabă-mă. M-am despărțit de Ira de mult. Acum e căsătorită. Iar eu am trăit cu Pavel timp de 2 ani și nu am bănuit că e atât de gelos. Desigur, nu am dat motive. Iar când ai venit prima dată la noi și am început să vorbim, Pavel s-a înfuriat. M-am speriat atât de tare atunci. M-am gândit că mai are puțin și mă va lovi. Așa că s-ar fi întâmplat mai devreme sau mai târziu. De la astfel de geloși nebuni e mai bine să te ții departe. Din păcate, adesea femeile suportă până la capăt, iar apoi se întâmplă o tragedie. Am văzut multe astfel de victime în anii mei de muncă în poliție. Și mereu mă întrebam de ce femeile suportă un astfel de comportament. Lipsa de respect față de sine, bătăi. Trebuie să te iubești și să nu permiți nimănui să te jignească. Dacă sunt sincer, am crezut că gelozia lui Pavel a rămas în trecut și că voi trăiți în armonie. Dar se pare că el este iertabil. Ești grozavă că ai decis să te desparți de el și că mi-ai spus totul. Să știe că ai pe cineva care să te apere. Dar mă tem că el nu va dori să plece din apartamentul meu. Eu l-am înregistrat la mine. Am făcut o prostie. Și acum el amenință că îmi va lua locuința. Dar nu te îngrijora deloc pentru asta. Cine îi va permite asta? Legea este complet de partea ta. Tatăl meu este unul dintre cei mai buni avocați din oraș, dacă e nevoie. Să râdă Pavel dacă îndrăznește să facă vreo nelegiuire în legătură cu tine. Știi, el nu va îndrăzni acum. De ce ești atât de sigur? Pentru că el este un laș. Un laș obișnuit. Numai capabil să amenințe o femeie, gândindu-se că nu are pe cineva care să o apere. S-a obișnuit să creadă că, fiind orfană, îmi pare rău, nu are pe cine să se plângă. Numai un laș poate acționa așa. Nu te îngrijora. Voi avea grijă ca, până te întorci din spital, Pavel să nu fie în apartament. Mulțumesc, a spus Victoria încet. Se simțea atât de bine și cald lângă Igor, atât de în siguranță. Din nou simțea că nu este singură și a mulțumit destinului că Igor a reapărut în viața ei. Un lucru e bun, a spus Igor, parcă citind gândurile Victoriei, că Pavel a apelat la mine pentru ajutor și, datorită lui, ne-am reîntâlnit. Din asta putem concluziona că chiar și în cele mai neplăcute situații pot exista unele avantaje. Asta e adevărat, a fost de acord Victoria. Nu-mi imaginez ce aș face acum. Cum aș face față tuturor acestor probleme singură? Apropo, Igor, nu căuta tatălui Ecaterina, bine? Acum nimeni nu mă va împiedica să o iau pe Ecaterina. Pavel a fost categoric împotriva. Dar, din fericire, nu mai depinde părerea lui. Cum vrei, Victoria. Nu voi căuta. Iar dacă ai vreo problemă cu obținerea custodiei asupra fetiței, nu ezita să ceri ajutor. Eu și tatăl meu te vom ajuta. Da, îți mulțumesc enorm. Igor, Victoria și Igor s-au despărțit. Tânărul a plecat. Primul lucru pe care l-a decis a fost să-l viziteze pe Pavel, pentru a mai spune odată că Victoria este sub protecția lui. Și, de asemenea, pentru a-i cere să plece cât mai repede din apartamentul soției și să nu îndrăznească să pretindă la ceva. Igor avea perfectă dreptate când spunea că Pavel este un laș. Înțelegând că soția lui are acum un protector, Pavel s-a temut de problemele posibile, iar când Igor a venit la el, deja își împacheta lucrurile. Ce vrei? A întrebat Pavel nervos, deschizând ușa fostului său prieten. Vrei să vezi viitoarea ta locuință? Probabil că nu ai venit degeaba să te împrietenești cu soția mea. Te-ai îndreptat spre apartament? Nu judeca oamenii după tine. De apartament te-ai îndreptat, dar nu vei reuși. Locuința este a Victoriei, așa că nu te gândi să iei ceva pentru tine. Iar eu am apartamentul meu și eu și Victoria suntem doar prieteni. Ei bine, prieteni. De parcă nu am văzut cum te uiți la ea. Bine, nu am timp să ascult prostiile tale. Victoria m-a rugat să-ți spun să lași cheile apartamentului vecinului. Ești un prost, Pavel. Ai pierdut o astfel de femeie.
Atunci ia-o tu, dacă e atât de bună. A început Pavel să-și piardă răbdarea. Sau te ferești de resturile mele? Aici răbdarea lui Igor s-a terminat complet și i-a dat lui Pavel o bătaie bună. Asta e pentru jignire, nenorocitule. Nu îndrăzni să vorbești rău despre ea. Nenorocitule, a murmurat Pavel, atinându-și buza spartă. A doua zi, Victoria a sunat la centrul de reabilitare și a vorbit cu directorul. I-a spus Larisei Ivanovna că a ajuns la spital, dar imediat ce o vor externa, va începe să facă demersurile pentru a obține tutela asupra Ecaterinei. Te rog, transmite-i lui Ecaterina că o iubesc foarte mult și că o voi lua curând. Bine, Victoria Andrivna. Mă bucur că în sfârșit ai decis. Apropo, îți amintești că ți-am vorbit despre cunoscuții mei, un cuplu fără copii? Ei bine, și ei au decis să adopte. Vor lua direct 2 copii din orfelinat, un băiat și o fetiță. O veste minunată! Victoria s-a bucurat sincer. Da, și eu sunt foarte fericit pentru ei. Și în legătură cu Ecaterina, nu te îngrijora. Vorbesc cu ea și îi voi spune că o vei lua curând. Să te faci bine cât mai repede, te așteptăm. Victoria a simțit o ușurare după conversația cu Larisa Ivanovna. În sfârșit, directorul centrului a încetat să aibă neîncredere în ea și să se îndoiască de faptul că Victoria va fi un bun tutore pentru fetiță. În timpul vizitei, Victoria a vorbit cu medicul și a întrebat când o vor externa. Se simțea destul de bine și era pregătită să părăsească spitalul chiar și astăzi. Totuși, medicul nu împărtășea entuziasmul Victoriei. Nu te voi lăsa să pleci înainte de vineri, Victoria, nici nu cere, a spus medicul cu severitate. Și asta doar cu condiția să fie totul în regulă. Nu avem nevoie de complicații, nu-i așa? Cred că vrei să devii mamă în viitor. Probabil, cândva, a răspuns Victoria, gândindu-se că, având în vedere ultimele evenimente din viața ei, nu va avea poate niciodată un copil biologic. Se desparte de soț, nu are de gând să se recăsătorească. Ea și Ecaterina vor fi bine împreună. La naiba cu bărbații. Doar dacă, desigur, aș întâlni pe cineva ca Igor, deși Pavel a spus că Igor este un cuceritor. Așa că, ca prieten, Igor este minunat, dar ca partener de viață, nu prea se potrivește. Așa că, Victoria, odihnește-te și nu cere să pleci mai devreme, a spus medicul, ieșind din salonul ei. Ai grijă, este o tehnologie foarte scumpă. A răcnet Pavel la muncitorii pe care a fost nevoit să-i angajeze pentru a lua frigiderul din apartamentul Victoriei. Toate lucrurile lui au fost deja mutate în apartamentul închiriat, rămânea doar să ia frigiderul și televizorul. Gândindu-se puțin, Pavel a luat și steamerul pe care l-a dăruit Victoriei de anul nou, precum și-a căutat în cutia în care soția își păstra bijuteriile. A decis că are tot dreptul să ia de la Victoria cerceii de aur și brățara pe care i-a dăruit. Aceste lucruri le-ar putea oferi, poate, Veronica-i, o vânzătoare drăguță din florărie. Ieri seară s-au întâlnit deja, au băut câte o cafea și au discutat plăcut. Pavel a observat că fata nu este deloc împotrivă să dezvolte relația. Și el dorea atât de mult să se consoleze în brațele ei, pentru a uita, măcar pentru o vreme, de această nenorocită Victoria și de admiratorul ei. Veronica se uita la el cu o astfel de admirație, mai ales după ce el i-a explicat de ce are buza spartă. Pe stradă, s-a apărat pentru fată, când 2 nenorociți au început să o hărțuiască. Ea striga, iar eu treceam pe acolo. I-am împrăștiat în toate părțile, dar am primit și eu o lovitură ușoară, a mințit Pavel. Ești un bărbat adevărat, s-a entuziasmat Veronica, bătând din genele lungi. Pavel nu putea să-și stăpânească furia. Gândul că Victoria va fi fericită cu Igor îl făcea să tremure. Și se gândea intens cum să se răzbune pe soție. Îi dorea foarte mult să-i strice viața. Dar cum să facă asta? Așa, stop! Dintr-o dată, Pavel a avut o idee. Trebuie să-l găsească pe Leonid, tatăl Caterinei, și să-l convingă să-și revendice drepturile asupra fiicei. Desigur! Este o idee excelentă. Cel mai probabil, fetița nu-i va fi necesară lui Leonid, dar are un apartament. Un apartament destul de decent, aproape în centrul orașului. Iar acesta este un bonus incontestabil pe care tatăl ei îl va obține, luând fetița. Dar cel mai important este să-i pună bețe în roate Victoriei. Pavel a simțit cum starea lui de spirit a crescut instantaneu gândindu-se la ce dezamăgire o așteaptă pe aproape fosta lui soție. Ah, ar fi vrut să vadă fața ei când va apărea tatăl biologic al fetiței. Și să-l găsească pe Leonid nu este atât de greu. Se va descurca și fără Igor, știe numele și prenumele. De asemenea, se știe că bărbatul a lucrat ca șofer de autobuz. Cu siguranță, încă lucrează.
În plus, are o fotografie cu el. Ei bine, Victoria, ține-te bine. Vei regreta că m-ai părăsit și că te-ai asociat cu acest polițist. Pavel era incredibil de mulțumit de sine și a decis să deschidă o sticlă de vin, pe care o luase și din apartamentul Victoriei. Era un vin scump, pe care l-au primit cadou la nuntă și pe care Victoria și Pavel plănuiau să-l deschidă la 5 ani de căsnicie. Acum, însă, el bea acest vin în singurătate, gândindu-se la planul său de răzbunare. A doua zi, Pavel a sunat șefului său și, mințind că se simte rău, a cerut câteva zile de concediu pentru a se odihni. De fapt, el se pregătea să se ocupe serios de găsirea lui Leonid Volkov. Primul lucru pe care l-a făcut a fost să meargă la un studio foto și să ceară să imprime o fotografie cu Leonid. El a trimis dinainte această fotografie de pe computerul Victoriei pe un stick USB, simțind că îi va fi util. Apoi, Pavel a decis să meargă la parcarea autobuzelor, sperând că acolo îl va găsi pe partenerul Ninei, de la care aceasta a născut un copil. Ce bine că această nebună Victoria i-a spus tot ce știa despre Leonid, se bucura Pavel. Aceste informații sunt mai mult decât suficiente pentru a găsi o persoană în orașul lor nu prea mare. În parcarea autobuzelor, Pavel s-a apropiat de primul șofer de autobuz pe care l-a întâlnit și i-a arătat fotografia lui Leonid, întrebând dacă îl cunoaște. "Asta e Leonid Volkov", a exclamat bărbatul. "Ce s-a întâmplat? A făcut ceva?" Nu a făcut nimic. Am nevoie doar să vorbesc cu el. Este important." Pavel își ținea cu greu bucuria în frâu. Asta e norocul. S-a dovedit că găsirea lui Leonid a fost mai simplă decât s-ar fi așteptat. Ar fi trebuit să-l caute singur de la bun început, nu să se bazeze pe Igor atunci. Victoria nu s-ar fi întâlnit cu Igor și ar fi rămas în continuare o fetiță neajutorată. Dar acum a ieșit că el însuși a adus un protector pentru soția sa. Ei bine, nimic. Acum timpul nu poate fi întors. Și nici nu este sigur că Victoria și Igor nu s-au întâlnit mai devreme. S-au prefăcut că sunt doar prieteni din copilărie. De fapt, cu siguranță, se întâlneau deja pe ascuns, în spatele lui Pavel. Pavel s-a gândit la asta și din nou l-a cuprins gelozia și furia, precum și o dorință nebună de răzbunare. "Lucrează pe ruta 15, a spus colegul lui Leonid. "Astăzi nu este tura lui, dar știi când începe? Sau poate îți pot da numărul de telefon, dacă ai nevoie urgent de Leonid? Așteaptă, uite-l pe Ivanic, el lucrează cu Leonid pe ruta." Bărbatul a strigat pe Ivanic, care s-a apropiat de ei. "Ei bine, am numărul lui Leonid. Și tu cine ești?" a întrebat Ivanic, un bărbat foarte plin cu miustăți mari, cu neîncredere. Pavel i-a amintit de o pisică dintr-un desen animat. "Am o informație foarte valoroasă pentru Leonid. Te rog, dă-mi numărul lui de telefon." "Nu știu", a continuat Ivanic să se îndoiască. "Nu vreau să-i fac rău lui Leonid." "Informație valoroasă, spui." Înțelegând la ce se referă bărbatul pisică, Pavel a scos o bancnotă crăpată din portofel și i-a întins-o lui Ivanic. Bine, a zâmbit el, ascunzând banii în buzunar, scrie. Nepuțințios de bucurie, Pavel s-a întors la mașină și a decis imediat să-l sune pe Leonid. I-a cerut o întâlnire, spunându-i tot despre aceeași informație valoroasă. Leonid nu a fost de acord imediat, dar în cele din urmă a acceptat să se întâlnească cu Pavel. La o oră după aceea, ei stăteau într-o mică cafenea, pe care Pavel nu ar fi numit-o altfel decât o cârciumă murdară. Dar nu avea de ales acum, pentru că timpul și locul erau alese de Leonid. Asigurându-se că a venit exact acel bărbat din fotografie, Pavel a început conversația. "Cu câțiva ani în urmă, te-ai întâlnit cu Nina Zaitseva. O mai ții minte?" "Nu sufăr de amnezie", a zâmbit Leonid. "O țin minte pe Nina." "Și care-i problema, de fapt?" "Cine ești tu?" "Sunt un cunoscut de-al ei. Mai exact, sunt soțul lui Samsonova, Victoria, prietena Ninei. Și o țin minte pe Victoria." "Stai puțin, ce vrei de la mine?" a întrebat Leonid, în vocea lui apărând o notă de frică. "Noi ne-am despărțit de mult de Nina și știi că a născut o fiică de la tine?" "Aha, am înțeles." Leonid s-a ridicat de la masă. "M-ai găsit la cererea Ninai, nu-i așa? Vrea bani de la mine pentru copil." "Ascultă, cum te cheamă?" "Pavel." "Da, Pavel. I-am spus lui Nina de la început că nu vreau copii. I-am propus să scape de copil, dacă vrea să rămânem împreună. Dar ea a refuzat și m-a dat afară. Așa că de ce ar trebui să-i plătesc acum ceva? Nu vreau să fiu implicat în asta. Să mai dovedească că e copilul meu." Spunând asta, Leonid s-a îndreptat rapid spre ieșire, dar Pavel l-a ajuns din urmă, spunând: "Leonid, a murit Nina." "Ce?"
S-a mirat bărbatul. Cum a murit? Era sănătoasă, foarte tânără. Ce s-a întâmplat cu ea? A fost lovită de o mașină. Ei bine, ce să facem? Hai să ne întoarcem la masă. Te rog, nu am terminat. Bine, a fost de acord Leonid. Ce veste? M-a făcut să mă simt rău. Hai să comandăm o băutură albă, să o pomenim pe Nina. Desigur, a fost de acord Pavel. Eu conduc, așa că nu voi bea, dar pentru tine voi comanda. Ce vrei să mănânci? Nu-mi pasă, a făcut Leonid cu mâna. Nu am venit aici să mănânc. Ei bine, ce să facem? Nina a murit. Ce păcat! Era o femeie bună, în general. Pavel a chemat un chelner și a comandat o carafă de vodcă și o farfurie cu murături, iar pentru el o ceașcă de cafea, știind dinainte că cafeaua dintr-un astfel de loc va fi groaznică. Dar asta nu era important acum. Trebuia să-l convingă pe Leonid să-și revendice drepturile asupra Ecaterinei. Și pentru asta, Pavel era pregătit să bea chiar și un butoi de cafea oribilă. Comanda a venit repede, iar Leonid a băut imediat un pahar mare de vodcă. Dumnezeu să o odihnească pe Nina. Nu te gândi, Pavel, nu sunt alcoolic, lucrez ca șofer, avem reguli stricte în acest sens. Dar trebuie să o pomenim pe Nina. Sunt de acord, Leonid. Nu te sfi. Dacă vrei, îți pot comanda ceva cald. Nu e nevoie, a respins el. Deci, pentru ce m-ai găsit? Să-ți spun despre moartea Ninai? Apropo, poți să-mi spui pe nume. Nu sunt cu mult mai mare decât tine. Bine, Leonid, ascultă, Nina a născut o fiică de la tine, Ecaterina. Aha, și ce urmează? S-a tensionat Leonid. Ecaterina este acum într-un centru de reabilitare, unde a fost plasată de autoritățile de tutelă după moartea mamei. Ei bine, cred că înțeleg unde vrei să ajungi. Tu și soția ta doriți să iau fetița, nu-i așa? Leonid, ascultă, înțeleg că fetița nu-ți este necesară, dar nu refuza imediat. Ecaterina a rămas cu apartamentul. Un apartament bun. De fapt, tu ai locuit la Nina, îți amintești? Da, apartamentul Ninai era destul de bun. O ajutam chiar să pună tapet. Am ales împreună tapetul. Ah, mi-e dor de Nina. Leonid și-a turnat din nou un pahar de vodcă, l-a băut și a mușcat dintr-un castravete murat. Hai să-ți arăt o fotografie cu Ecaterina, a propus Pavel, care se pregătise temeinic pentru discuția cu tatăl fetiței. Bine, hai să văd și eu cum arată. Pavel i-a întins lui Leonid telefonul său și i-a arătat fotografia în care Victoria era împreună cu Ecaterina. Uite, seamănă cu tine. Adevărat, seamănă, a fost de acord bărbatul, examinând cu atenție fotografia. Seamănă mai ales cu sora mea. Dar eu și sora mea suntem la fel. Amândoi am luat de la mamă. Hai să-ți trimit o fotografie pe telefon. O vei arăta rudelor tale? A propus Pavel, sperând că, dacă Leonid va arăta fotografia fiicei sale familiei, aceștia vor dori cu siguranță să o ia pe fetiță. Nu știu, s-a îndoit bărbatul. Și apartamentul Ninai este într-adevăr bun. Și aproape în centru. Dar fetița nu este probabil înregistrată pe numele meu. Eu nu sunt nimeni în documente. Dar în zilele noastre nu este o problemă să dovedești paternitatea. Ai auzit de testele ADN? Da, am auzit, desigur. Ce? Crezi că sunt complet în urmă? Leonid s-a simțit puțin jignit. Nu mă gândesc așa. Spun doar că poți dovedi ușor paternitatea. Dar asta costă, nu-i așa? Toate cheltuielile le voi suporta eu, nu-ți face grisi. Ascultă, a spus Leonid, strângându-și ochii, de ce te îngrijorează atât de mult această fetiță? Ai un interes personal în asta? Da, a recunoscut Pavel. Victoria vrea să obțină tutela asupra Ecaterinei, iar eu nu o vreau. Nu sunt pregătit să cresc copilul altcuiva. Pavel a decis să nu-i spună lui Leonid că se despart de Victoria și că vrea să-i facă rău. Nu era nevoie să știe asta. Da, ce să zic, a spus Leonid, băgându-și un alt pahar. M-ai pus pe gânduri, desigur. Știi, Pavel, m-am căsătorit recent, iar soția mea este însărcinată. Nu am vrut copii cu Nina, dar acum sunt pregătit, cum se spune. Și nu am iubit-o pe Nina, să fiu sincer. Era o femeie frumoasă, îmi plăcea. Nu am iubit-o, așa că probabil că nu a ieșit o familie adevărată. Dar când am întâlnit-o pe Valentina, am înțeles imediat ce înseamnă dragostea adevărată. Pentru Valentina, sunt gata să mut munții. Ce problemă? S-a gândit Pavel. Valentina a apărut.
Nu este sigur că ea va fi de acord să o ia pe Ecaterina. Și, parcă citind gândurile lui, Leonid a continuat. Valentina nu va fi încântată că am o fiică dintr-o relație extraconjugală. Dar ai trăit cu Nina cu mult înainte de a o cunoaște pe Valentina. Îi vei explica totul. Dacă te iubește, va înțelege. Ah, nu știu, Pavel, sincer, nu știu. Este tentant, desigur, să obțin apartamentul. Dar apartamentul vine la pachet cu fetița. Nu simt nimic pentru această fetiță, deși văd că este fiica mea, dar nu am sentimente, înțelegi? Înțeleg, se tot întrista Pavel. Oare planul său, care părea atât de strălucit, va eșua? În general, trebuie să mă gândesc. Să procesez tot ce mi-ai spus, a spus Leonid, ridicându-se de la masă. Este totul prea neașteptat. Și nu sunt singur acum pentru a lua astfel de decizii. Valentina nu va fi încântată de toate acestea. Hai să-ți dau un telefon în zilele următoare. Am convenit? Leonid, dacă o vei lua pe fetiță, sunt gata să-ți plătesc bine. Pavel a scos ultimul său atu. Speră că nu va ajunge până acolo și că Leonid va fi tentat de apartament. Dar, văzând îndoielile tatălui Ecaterinei, Pavel a realizat că va trebui totuși să scoată bani din buzunar. Dorința de a se răzbuna pe Victoria, de a-i strica viața, era atât de puternică încât pentru asta bărbatul era gata să facă aproape orice. Auzit despre bani, Leonid s-a așezat din nou la masă și a întrebat, uitându-se atent la Pavel. Și cât? 200.000. Pavel a decis că pentru un simplu șofer de autobuz această sumă va părea exorbitantă. Dar s-a înșelat. 500.000. Ce spui, Leonid, a exclamat Pavel. Vrem foarte mult o casă de vacanță cu Valentina. Exact atât costă. 500.000 sau îți crești tu fetița? Bine, sunt de acord, a răspuns Pavel. Avea această sumă, iar acestea erau toate economiile sale. Dar gândul că Victoria va fi fericită îl făcea să tremure. Și era gata să renunțe la toți banii săi, doar ca să-i strice viața aproape fostei soții. Știa foarte bine cât de mult este dragă Ecaterina și a-i lua Victoriei cel mai prețios lucru era acum scopul său principal. Și dacă pentru asta trebuie să plătească, va plăti. Victoria a așteptat cu nerăbdare externarea din spital. Voia să înceapă cât mai repede procedura de obținere a tutelii. Nu avea nicio îndoială că va reuși. Dacă vor apărea dificultăți, se va adresa lui Igor, iar el o va ajuta cu siguranță. Tatăl lui este unul dintre cei mai buni avocați din oraș. Poate doar să-și imagineze ce relație are. Victoria îi era foarte dor de fetiță, iar gândul că Ecaterina este acum singură în centrul de reabilitare era insuportabil pentru ea. Încerca să nu se gândească la Pavel. Acest om o dezamăgise atât de mult încât dorea doar să se despartă de el cât mai repede și să uite, ca pe un coșmar. Ei bine, nu este treaba mea, desigur, a spus Leonid, dar ești gata să plătești atât de mulți bani doar pentru ca soția ta să nu ia fetița? Ce nu-ți place la Ecaterina? Spune-mi sincer, poate că este bolnavă de ceva? Ecaterina nu este bolnavă, este o fetiță sănătoasă și deșteaptă. La 4 ani și jumătate citește deja bine. Pavel a început să laude fetița, temându-se că Leonid va da înapoi. Ce surpriză! S-a mirat acesta. Și cum este la caracter? Nu este foarte răsfățată. Nu, ce spui? Este un copil minunat. Nina a crescut-o bine. Ei bine, bine. Numai să fie de acord Valentina. Nu-mi pot imagina cum să-i spun totul. M-ai pus pe gânduri, Pavel, desigur. Dar, pe de altă parte, Valentina visează atât de mult la o casă de vacanță. Ne-am gândit deja la un credit, dar nu vrem să plătim în plus, iar să economisim atât de mulți bani este imposibil. Salariul meu este mic, iar Valentina lucrează ca bonă la grădiniță, câștigă niște firfirei. De ce să facem un credit, dacă putem obține pur și simplu banii? Ei bine, fetița ar putea păți ceva, a spus Pavel, gânditor. Despre ce vorbești? S-a tensionat Leonid. Nu, nimic. Doar gânduri în voce. Deci, hai să ne înțelegem așa. Mâine te duci la centrul de reabilitare, îți revendici drepturile asupra Ecaterinei. Și imediat ce testul ADN confirmă că ești tatăl ei, îți dau banii. Nu mă înșer. Nu, desigur, nu te îngrijora. Bine, dă-n adresa centrului. Pavel era fericit. În curând, Victoria va avea parte de o mare dezamăgire. Această nenorocită va regreta de 100 de ori că a decis să divorțeze. Și Igor nu o va ajuta deloc. Leonid este tatăl fetiței, iar imediat ce va dovedi asta, legea va fi de partea lui.
Și este chiar bine că Leonid este căsătorit. Autoritățile de tutelă vor aprecia că fetița va crește într-o familie completă. Doar să nu se opună soția lui Leonid. Dar dacă ea lucrează ca bonă la grădiniță, probabil că îi plac copiii. Și visul de a avea o casă de vacanță va deveni realitate. Ai un soț atât de grijuliu, a spus Vera, vecina Victoriei din salon, după ce asistenta a adus un buchet mare în salonul Victoriei. Acesta nu este soțul, este un prieten din copilărie, a zâmbit Victoria. Dar, probabil, acest prieten din copilărie are sentimente puternice pentru tine, a observat Vera. Ei bine, nu știu, a spus Victoria. În ultima vreme, se gândea constant la Igor și își prindea gândul că este foarte interesant. Dar încerca să alunge aceste gânduri cât mai departe. Cândva, a fost la fel de încântată de Pavel. Și ce a ieșit din asta? Nimic bun. Așa că, cu Igor, mai bine să rămână prieteni. Ai un vizitator, a spus asistenta, aruncând o privire în salonul Victoriei. Victoria a zâmbit, știind că este Igor. Valentina, am o discuție cu tine, a spus Leonid, întorcându-se acasă. Nu este simplă. Ce s-a întâmplat? S-a tensionat Valentina. Cu mult înainte de a te cunoaște, m-am întâlnit cu o femeie, iar ea a născut o fiică de la mine. Wow! Ce veste! Și ce acum? Ceri pensie alimentară? Sau te-ai decis să te întorci la ea? Nu, desigur, Valentina, știi cât de mult te iubesc. Mai ales că Nina a murit. Dar astăzi m-am întâlnit cu o persoană, soțul celei mai bune prietene a Ninei. Și ce vrea de la tine? Mi-a propus să iau fetița, iar pentru asta ne va plăti 500.000. Imaginează-ți, 500.000. Nu am ținut niciodată o astfel de sumă în mână. Exact cât ne trebuie pentru o casă de vacanță, a spus Valentina visătoare. Și ce să facem cu fetița? Acolo mai este și un apartament. O vom lua pe fetiță, iar apoi vom vedea. În ziua în care Victoria a fost externată din spital, s-a dus imediat la centrul de reabilitare. Victoria Andrivna a întâlnit-o pe Victoria pe Larisa Ivanovna. Spune-mi, ești la curent că lui Ecaterina i-a apărut un tată biologic? Nu, s-a mirat Victoria. Ce veste? Se pare că Pavel l-a găsit pe Leonid. Dar de ce? Se despart, iar lui nu-i va trebui să o crească pe Ecaterina. Deși este clar de ce. Vrea să-i facă rău. Ce nenorocit! Acum, dacă testul ADN confirmă că Ecaterina este fiica lui Leonid Volkov, el va avea toate drepturile asupra fetiței, a spus Larisa cu o voce îngrijorată. Înțelegi asta? Înțeleg, a răspuns Victoria. Îți spun sincer, acest Leonid îmi ridică personal semne de întrebare. Îl cunoști? Desigur, au locuit împreună cu Nina. Și ce părere ai despre el? Ce părere să am despre el? L-a lăsat pe Nina imediat ce a aflat că așteaptă un copil. A spus că nu vrea copii. I-a propus Ninei să întrerupă sarcina. Dar acum vrea să ia fetița. E greu de crezut că i-au apărut sentimente părintești. Și este ciudat că a apărut. Soțul meu a făcut asta. Victoria a suspinat. Ne despărțim, iar el a decis să se răzbune pe mine, pentru că știe foarte bine cât de mult o iubesc pe Ecaterina. Ei bine, o situație complicată. Victoria Andrivna, poate ar trebui să vorbești cu Leonid? Am numărul lui de telefon. Desigur, Larisa Ivanovna. Nu-mi place deloc tot asta. Nici mie. Dar a avut deja o întâlnire cu Ecaterina? Până acum nu. Fetița nu știe încă că tatăl ei a apărut. Ecaterina crede că tatăl ei a murit. Așa i-a spus Nina după ce a vorbit cu directorul. Victoria s-a dus la Ecaterina. De data aceasta, fetița a fost foarte fericită să o vadă. Micuța mea, îmi pare rău că nu am venit. Am fost la spital. Dar mă vei lua curând de aici, nu-i așa? Desigur, draga mea, a răspuns Victoria, cu greu stăpânindu-și lacrimile. De ce a apărut acest Leonid? Și legea va fi de partea lui. El este tatăl biologic. Dar Ecaterina nu este necesară. Cel mai probabil, este interesat de apartamentul Ninei. Și Pav. Ce nenorocit! În aceeași zi, Victoria l-a sunat pe Leonid. Este Victoria, prietena Ninei. Bună, Victoria. Ce vrei? Leonid, chiar te gândești să o iei pe Ecaterina? Desigur. Dacă paternitatea mea se confirmă, așa voi face. Leonid, dar nu ai nevoie de Ecaterina. Știu că Pavel te-a îndemnat să o iei pe fetiță. Spune-mi sincer, este din cauza apartamentului? De ce nu? Ecaterina este fiica mea.
Vreau să o cresc, a mințit Leonid fără rușine. Nu te cred. L-ai lăsat pe Nina imediat ce ai aflat de sarcină. Nu te-ai interesat de copil atât timp, iar acum, dintr-o dată, ți-au apărut sentimente părintești. Așa ceva nu se întâmplă. Ascultă, Victoria, nu-mi pasă deloc dacă mă crezi sau nu. Dar am mult mai multe drepturi asupra acestui copil decât ai tu. Eu sunt tatăl biologic. Și tu cine ești? O străină. Tu ești un străin pentru Ecaterina. Ea crede că tatăl ei a murit. Ei bine, înseamnă că voi învia, a râs Leonid. Asta a decis Nina. Să-i spună fiicei că tatăl ei a murit? Ce nenorocită! Ce-ar fi trebuit să-i spună lui Ecaterina? Că tatăl ei a refuzat-o? Că nu a vrut să apară? Nu voia să traumatizeze copilul. Nina a crescut ea însăși într-un orfelinat și, prin urmare, a încercat să-i ofere lui Ecaterina tot dragostea și căldura pe care le putea. Îmi amintesc că Nina a fost și ea din orfelinat, la fel ca și tine. Victoria, dar de ce îți mai pasă de ea? Nu vrei să crești un copil străin? Mai ales că soțul tău este împotrivă. Părerea lui nu mă mai interesează, ne despărțim. Așa, s-a mirat Leonid. Dar el nu mi-a spus nimic despre asta. Atunci nu înțeleg de ce îi pasă atât de mult să revendice drepturile asupra fetiței. Poate speră să te recâștige? Nu știu ce speră, dar nu mă întorc la el. Iar Pavel, se pare, a decis să-mi facă rău în acest fel. Știe foarte bine cât de mult o iubesc pe Ecaterina, iar ea mă iubește. Leonid, dar tu știi că Ecaterina nu este necesară pentru tine. Este necesară, nu este necesară. Ce tot repeți? A început să se enerveze Leonid. Eu sunt tatăl ei și am drepturi asupra fiicei mele. Și cum te gândești să o crești singur? Fetiței îi trebuie mamă. Dar eu nu sunt singur, sunt căsătorit. Soția mea Valentina va fi mama lui Ecaterina. Te-ai căsătorit? S-a mirat Victoria. Aveți copii cu soția ta? Vor fi în curând. Valentina este însărcinată acum. Așa. Nu-mi vine să cred că soția ta a fost de acord să o ia pe Ecaterina. De ce nu? Ecaterina este deja mare. O va ajuta pe Valentina. Va avea grijă de frățiorul sau surioara ei. Ecaterina nu are încă 5 ani. Ce fel de bonă poate fi? Nu-i nimic. Ea crește. În câțiva ani va fi o bonă excelentă și va ajuta în casă. Ce? Copiii trebuie să fie învățați de mici la muncă, ca să nu crească leneși. Ce? Vrei să obții o servitoare în casa ta prin Ecaterina? Victoria era furioasă. De ce servitoare? O ajutoare. Ce e în neregulă? Totuși, o vom crește, o vom hrăni, o vom îmbrăca. Să fie și de la ea un oarecare folos, nu doar să se hrănească. Să se hrănească. Cuvântul ăsta a tăiat-o pe Victoria. Simțea că în interiorul ei totul fierbe de indignare și neputință. Nu, omul ăsta nu va iubi niciodată pe Ecaterina. Și nu contează că este tatăl ei biologic. De ce totul se desfășoară atât de prost? Leonid, spune-mi sincer, cum a reușit Pavel să te convingă să o iei pe Ecaterina? Înțelegi ce responsabilitate este asta? Fetiței îi trebuie dragoste, mă auzi? Dar tu nu o iubești. Și soția ta nu o va iubi. Ecaterina și-a pierdut mama. Nu este ușor acum. Dar tu nici măcar nu ai văzut-o în ochi și deja îți imaginezi cum va spăla podelele în casa ta și va sta lângă aragaz. Victoria, gata, m-am săturat de această discuție, a răspuns Leonid și a închis. Victoria era foarte deprimată. Așa se întâmplă în viață. Cândva a considerat întâlnirea cu Pavel un dar al sorții. Credea că a întâlnit un bărbat adevărat. Dar acum se dovedește că acest om i-a distrus viața. A trăit 2 ani cu el, fără să bănuiască cât de josnic și ticălos era. Victoria simțea o durere profundă. Și cel mai rău era că ea însăși i-a spus lui Pavel toate informațiile despre Leonid. Dar cine a tras-o de limbă? Ar fi trebuit să spună că tatăl lui Ecaterina îi este necunoscut. Atunci Pavel nu ar fi avut șanse să-l găsească. Victoria se învinovățea pentru această greșeală și nu știa ce să facă acum. În fața ochilor îi apărea mereu fața tristă a lui Ecaterina. Bietă fetiță! Ce șoc va fi pentru ea să-l vadă pe Leonid! Gândurile triste ale Victoriei au fost întrerupte de un apel telefonic. Era Igor. Ce ai cu vocea? A întrebat el, când Victoria a răspuns. Plângi? Ce s-a întâmplat? Pavel te-a supărat din nou. Totul este foarte rău, Igor, și sunt atât de proastă. Nu plânge, te rog. Ești acasă acum? Acasă. Așteaptă-mă.
Voi veni curând la tine și îmi vei povesti tot. Poate că nu e totul atât de rău pe cât pare. Încearcă să te liniștești puțin. După o jumătate de oră, Igor era la Victoria. Neavând puterea să-și stăpânească lacrimile, ea i-a povestit despre cum Pavel l-a găsit pe Leonid și l-a convins să-și revendice drepturile asupra fetiței. Și eu i-am spus totul. Singură. Se pare că mi-am distrus viața lui Ecaterina cu propriile mâini. Și pe a mea. Dar cine m-a tras de limbă? Atunci nu m-am gândit că Pavel ar fi capabil de o ticăloșie atât de mare. Da, nici eu nu m-am așteptat de la el. Ceea ce a făcut este deja prea mult. Și de ce avea nevoie de asta, dacă oricum divorțează? Se pare că este răzbunarea lui asupra mea. Ce ticălos! Dar acest Leonid, ce fel de om este? Poate că este un om normal și Ecaterina va fi bine cu el. Și totuși, el este tatăl ei biologic. Igor, el a renunțat la Ecaterina înainte de naștere, nu s-a interesat niciodată de ea. Sunt sigură că îl interesează apartamentul Ninei, nu fetița. Astăzi mi-a spus că Ecaterina va fi bună și ajutoare în gospodărie. Are doar 4 ani. Mă tem atât de mult că Ecaterina va fi rău cu ei. Ei nu o iubesc și cu greu o vor putea iubi. Este căsătorit? Da, cu o anumită Valentina. Și ea este acum însărcinată. Igor, nu-mi găsesc locul. Astăzi am încercat să-l conving să renunțe la fetiță. Simt că nu o vrea, iar eu o iubesc pe Ecaterina ca pe propria fiică. Victoria, liniștește-te. Și știi ce? Dă-mi numărul lui de telefon. De ce? Vreau să mă întâlnesc și să vorbesc cu el. Și Pav. Da, nu am cuvinte, este un ticălos. Nu i-am dat destule. L-ai lovit? Când? Când am venit să-i spun să-și elibereze apartamentul cât mai repede. A început să spună lucruri urâte, nu m-am putut stăpâni. Așa că, probabil, s-a enervat și mai mult. Victoria, ai mâncat ceva astăzi? A schimbat Igor subiectul. Nu, nu am deloc poftă de mâncare. Și nici produse nu am acasă. Pavel a luat frigiderul cu tot ce era în el. Chiar și cerealele și pastele din dulapul de bucătărie le-a luat. Acum trebuie să cumpăr un frigider nou. Te ajut cu frigiderul. Vrei să mergem mâine la magazinul de electrocasnice și să alegem unul? Nu știu. Probabil că trebuie. Dar lipsa frigiderului mă îngrijorează cel mai puțin acum. Hai să mergem acum la cina la părinții mei, a propus Igor. Ei vor să te vadă foarte mult. Ești serios? Da, te vei distrage puțin de la gândurile triste și, în același timp, vom discuta cu tatăl meu. Poate există o modalitate de a scăpa de acest Leonid. A scăpa? S-a speriat Victoria. Nu, mă refeream la altceva. Să-l faci să se răzgândească în legătură cu luarea fetiței. Hai, pregătește-te, te aștept în mașină. Igor, poate că nu ar trebui? Arăt rău acum, sunt plină de lacrimi. Nu mi-ar plăcea să mă prezint în fața părinților tăi în acest fel. Nu, Victoria, pregătește-te. A zâmbit Igor. Nu vreau să stai aici singură, flămândă și plângând. Vom lua cina, vom vorbi, te voi duce acasă. Deci, dacă vrei, putem rămâne și la părinți. Apartamentul este mare, este loc suficient. Mama și tata vor fi foarte bucuroși să te vadă. Bine, a fost de acord Victoria. Să mergem la părinții tăi. De fapt, nu-i plăcea deloc să rămână acum singură. Dar dorea foarte mult să-l cunoască pe părintele lui Igor, nu-i mai amintea, deoarece era foarte mică când tatăl ei era prieten cu tatăl lui Igor, dar, cel mai probabil, erau oameni minunați. Având în vedere că au crescut un fiu atât de minunat ca Igor lângă el, Victoria se simțea cald și confortabil și era foarte fericită că acum are un astfel de prieten. Fără el, probabil că nu ar fi reușit să facă față tuturor problemelor care o copăleșeau. Părinții lui Igor au întâmpinat-o pe Victoria cu multă căldură. Ce mult semeni cu Natasha, mama ta, a spus Olga Petrovna, îmbrățișând-o pe Victoria. Ce bucurie să te vedem din nou! Nici nu ne vine să credem că, după atâția ani, tu și Igor v-ați întâlnit întâmplător. Este pur și simplu un dar al sorții. Da, este cu adevărat uimitor. A fost de acord Victoria. Bravo că ai venit la noi, a susținut soția lui Nicolae Semenovic. Suntem foarte bucuroși să te vedem. Andrei, tatăl tău, a fost un om minunat și un bun prieten. Îmi pare rău că viața lui și a Nataliei s-a încheiat atât de devreme. Povestiți-mi despre tata. Aveam doar 8 ani când părinții au murit. Îmi lipsesc foarte mult. În amintirea mea, ei au rămas pentru totdeauna tineri. Desigur, îți voi povesti, Victoria.
Am multe amintiri din trecutul nostru comun cu Andrei. Hai să ne așezăm la masă, a invitat Olga Petrovna. Totul este gata. Vezi, cât de sincer sunt ei cu tine, i-a șoptit Igor Victoriei. Mă simt ca acasă. Și Victoria chiar s-a simțit imediat în largul ei. Deși nu-și amintea de Nicolae Semenovic și Olga Petrovna, faptul că acești oameni i-au cunoscut părinții era foarte important pentru ea. În sfârșit, în viața ei au apărut oameni care acum îi pot povesti multe despre mama și tata. Era foarte plăcut și emoționant. În timp ce Victoria se frământa cu gândurile că nu va putea să o ia pe Ecaterina, Pavel se distra de minune în compania frumoasei Veronica. Fata era extrem de încântată de vestea divorțului său. De ce te-ai despărțit? A întrebat ea. Abia recent ai cumpărat un buchet luxos pentru soția ta și acum te-ai despărțit. Ce s-a întâmplat între voi? S-a dovedit a fi o femeie ușoară. Asta s-a întâmplat. A răspuns Pavel cu amărăciune. În timp ce eu mă străduiam să-i ofer totul, ca să trăiască ca o regină, ea se întâlnea cu altul în spatele meu. Și încă cu prietenul meu. Îți poți imagina? Oh, nu o înțeleg. Deloc nu o înțeleg. Ce prostie trebuie să faci ca să înșeli un bărbat ca tine? Eu nu aș face așa ceva. Ești atât de inteligent, puternic, curajos. Nu te-ai temut să te pui în fața unei fete. Ce fată? Nu a înțeles Pavel, uitându-se deja de minte. Cum adică? A exclamat Veronica. Mi-ai spus recent că ai intervenit pentru o fată pe care o hărțuiau niște huligani. Ah, da, exact. S-a trezit Pavel, amintindu-și de buza spartă de Igor. Scuză-mă, doar că pentru mine este o situație atât de obișnuită, că nici nu mi-a rămas în memorie. Eu nu trec niciodată pe lângă, dacă văd că cineva abuzează de un slab. Ești un bărbat adevărat. Veronica se uita la Pavel cu admirație. Iar soția ta pur și simplu nu te merită. Ei bine, sper că eu am mai mult noroc cu tine, a spus Pavel, îmbrățișând-o pe Veronica. Și ea este într-adevăr o proastă. Gata, nu vreau să mai vorbesc despre ea. Să mă despart cât mai repede și să uit, ca un coșmar. Dar, de fapt, Pavel se gândea constant la Victoria. Știa că Leonid și-a revendicat deja drepturile asupra lui Ecaterina, ceea ce înseamnă că și Victoria era la curent. Ce mult și-ar fi dorit să-i vadă fața în momentul în care a aflat despre asta. Nu-i păsa deloc de ea. Să știe că ultimul cuvânt îi aparține lui. Era împotriva ca Victoria să devină tutore pentru Ecaterina, și așa va fi. Nu va mai vedea fetița. Și niciun Igor nu o va ajuta aici. Victoria a avut o seară minunată cu Igor și părinții lui. Era foarte recunoscătoare prietenului ei recent apărut pentru că a scos-o din casă în acea zi. Nicolae Semenovic i-a povestit multe lucruri interesante despre părinți, în special despre tată. Andrei era sufletul petrecerii. O persoană foarte veselă. Și cât de bine cânta. Avea o voce atât de puternică. Tot timpul glumeam că a ales o profesie greșită. Ar fi trebuit să devină cântăreț de operă, nu avocat. Deși a ieșit un avocat bun. Există o vorbă, om talentat este talentat în tot. Dar nu degeaba s-a căsătorit cu o profesoară de muzică. Mama ta avea, de asemenea, o voce frumoasă. În general, erau un cuplu minunat. Ce păcat că soarta le-a dat atât de puțin timp. Mi-aș dori să aud vocea tatălui. Aș da multe pentru asta. Victoria, iartă-ne, a spus brusc Nicolae Semenovic. De ce? Așa s-a întâmplat că soarta ne-a despărțit de Andrei. Am lucrat o vreme în alt oraș și am aflat târziu că Andrei și Natalia au murit. Eu și Olia am fost cumva siguri că te-a luat cineva dintre rude. Andrei avea verișoare, îmi amintesc asta cu siguranță. Dar acum, când Igor ne-a spus că ai crescut într-un orfelinat, nu ne putem ierta că nu am încercat să te căutăm atunci. Verișoarele nu aveau nevoie de mine, se pare. De atunci nu am mai auzit nimic despre ele. Victoria a ridicat din umeri. Nu trebuie să vă cereți scuze în fața mea, nu sunteți vinovați de nimic. Dimpotrivă, vă sunt foarte recunoscătoare că am aflat atât de multe lucruri noi despre părinți. Este o senzație că am comunicat cu ei. Și totuși, sentimentul de vinovăție față de tine nu ne dă pace, a spus Olga Petrovna. Ne-am dorit un al doilea copil, dar nu a fost să fie. Dar acum, când te văd, îmi dau seama că ai fi putut crește nu într-un orfelinat, ci în familia noastră. Viața mea s-a desfășurat așa cum s-a desfășurat. Nu mă învinovățiți, vă rog. În orfelinat m-au tratat bine, nu m-au abuzat. Și acolo am cunoscut-o pe Nina, care a devenit sora mea adoptivă. Din păcate, nu cu mult timp în urmă a murit. Și ea din cauza unui șofer beat.
Așa că se pare că accidentele auto îmi iau cei mai dragi oameni. Ce trist! Victoria, acum, când ai reapărut în viața noastră, trebuie să știi că poți conta întotdeauna pe noi, a spus Olga Petrovna. Mulțumesc, știu, mi-a spus Igor. Și voiam să vă spun ceva. Prietena mea Nina a lăsat o fetiță. O cheamă Ecaterina, este acum într-un centru de reabilitare. Voiam să obțin tutela asupra fetiței, dar a apărut tatăl ei. Victoria le-a povestit tot ce știa despre Leonid, despre cum s-a comportat cu Nina și despre Pavel, care a provocat această situație. Și ce să fac acum? Nu-mi pot imagina. Nicolae Semenovic a ascultat-o cu atenție pe Victoria. Situația, desigur, nu era simplă, a clătinat din cap. Dacă el este într-adevăr tatăl fetiței, atunci drepturile vor fi de partea lui. Mai mult, este căsătorit, ceea ce înseamnă că Ecaterina va crește într-o familie completă. Pe de altă parte, din ceea ce mi-ai spus, Victoria, am înțeles că nu este cel mai onorabil om și nu este clar care sunt motivele lui. Asta e, că Ecaterina nu-i trebuie, gândește-te. Nu a vrut să o vadă pe lume, a propus Ninei să scape de copil. Apoi nu s-a interesat niciodată cine s-a născut de la Nina, cum trăiesc cu copilul. Victoria, desigur, nu promit nimic, dar mă voi gândi ce se poate face. Trebuie să aflu mai multe despre viața acestui Leonid. Poate există ceva în trecutul sau prezentul lui care ar putea să-i împiedice să ia fetița. Mă îngrijorez pentru Ecaterina, a spus Victoria. În sufletul ei s-a născut o mică speranță că nu totul este pierdut și că are o șansă să o ia pe fetiță. Părinții lui Igor au încercat să o convingă pe Victoria să rămână la ei peste noapte, dar ea a refuzat. A decis că, deși sunt oameni minunați și sinceri, nu ar trebui să abuzeze de ospitalitatea lor. Vino mai des la noi, fiică, a spus Olga Petrovna, îmbrățișând-o pe Victoria la despărțire. Suntem mereu bucuroși să te vedem. Victoria era pe cale să plângă. Fiică, cât de mult timp a trecut de când nu a mai fost numită așa. A fost o seară uimitoare, i-a spus ea lui Igor, când s-a urcat în mașina lui. Mulțumesc că m-ai convins să merg la părinții tăi. A fost atât de plăcut să-i ascult povestind despre mama și tata. Și dacă nu ar fi fost grijile mele pentru Ecaterina, acum m-aș fi putut simți fericită. Dar așa, sufletul nu-mi este la locul lui. Victoria, totul va fi bine, a zâmbit Igor, atinând cu grijă mâna Victoriei. Ceva îmi spune că așa va fi. Și întâlnirea noastră nu a fost întâmplătoare. Și eu sunt fericit că acum am un astfel de prieten, a răspuns Victoria, simțind cum o val de căldură o cuprinde. Doar un prieten? A întrebat Igor și, fără să aștepte răspunsul, a continuat. Bine, Victoria, scuză-mă, nu voi grăbi lucrurile. Înțeleg că treci printr-o perioadă dificilă, dar voi fi alături de tine. Deocamdată ca prieten, iar mai departe va trebui să decizi tu. Mulțumesc, a răspuns Victoria. Tânărul îi plăcea foarte mult, dar ea nu era pregătită să se arunce în noi relații. Chiar nu era încă divorțată, iar durerea trădării lui Pavel și dezamăgirea în el nu se stinseseră încă. Nu voia să greșească din nou, dar în același timp își dorea atât de mult să aibă alături o persoană de încredere, căreia să-i poată încredința secretele ca și cum ar fi fost ea însăși. Și cel mai important pentru ea acum era fericirea lui Ecaterina. Și gândul că fetița va ajunge la oameni care nu o vor iubi și care îi pot provoca suferință, îi sfâșia inima Victoriei. Până acasă, Victoria și Igor au mers în tăcere. Fiecare se gândea la ale sale. Poate că gândurile lor erau despre același lucru, deoarece amândoi înțelegeau că întâlnirea lor a fost într-adevăr nu întâmplătoare. Ei bine, Pavel, expertiza a confirmat. Ecaterina este fiica mea. Astăzi merg cu Valentina să ne întâlnim cu fetița. Așa că pregătește banii. A strigat Leonid cu bucurie la telefon. Bine, a răspuns Pavel. Îți trimit pe card? Nu, doar numerar. Altfel, poate că vreo autoritate fiscală se va interesa de unde am atâția bani. Nu am nevoie de probleme și întrebări suplimentare. Pregătește 250.000 și hai să ne înțelegem unde și când îmi dai banii. Dacă nu te răzgândești. Pentru că fără acești bani, fetița nu-mi trebuie, înțelegi. Nu m-am răzgândit, nu-ți face grisi. Voi scoate banii și te voi suna. Dar eu voiam să-ți plătesc atunci când deja o vei lua pe fetița acasă. Și nu. Dimineața banii, seara scaunele. Altminteri, mai putea păcăli, cine știe. Sper că nici tu nu mă vei păcăli. Da unde să mă duc, expertiza este deja gata. Ecaterina este fiica mea, va trăi cu noi. Apartamentul, până când îl vom închiria, este de asemenea o bună suplimentare la bugetul familiei.
În aceeași zi, Leonid împreună cu soția s-au venit la centrul de reabilitare pentru a se întâlni cu Ecaterina. Larisa Ivanovna nu-i plăcea acești oameni. Intuiția îi spunea că sunt mai degrabă motivați de interese personale decât de dragoste pentru fetiță. Și de la Victoria știa deja câte ceva despre această familie. Dar ce putea să facă, din moment ce legea era de partea lui Leonid? El era tatăl biologic al fetiței și avea toate drepturile asupra ei. Trebuie să o pregătim pe Ecaterina pentru întâlnirea cu voi, a spus Larisa Ivanovna, care spera până în ultimul moment că testul ADN va fi negativ și că acest bărbat se va dovedi a fi un străin pentru Ecaterina. Înțelegeți că pentru fetiță va fi un șoc că, dintr-o dată, a apărut un tată. Nu doar tată, ci și mamă, a exclamat Leonid, îmbrățișând-o pe Valentina. Soția mea va fi o mamă excelentă pentru Ecaterina, nu vă faceți grisi. Știu să mă înțeleg cu copiii, a spus Valentina. Lucrez de 10 ani în grădiniță. Leonid și soția sa erau foarte entuziasmați. Au ales o cabană minunată aproape de râu și au convenit deja cu proprietarul pentru o întâlnire. Rămânea să ia banii promiși de Pavel și visul despre cabană devenea realitate. Și totuși, mai întâi voi vorbi cu Ecaterina, a spus directorul cu un ton ferm. Dar ce? Nu i-ați spus fetiței că are un tată? S-a mirat Valentina. Nu am vrut să-i spun dinainte. Mai întâi aveam nevoie de o confirmare oficială a paternității. Bine, mergeți să o pregătiți pe fetiță, dar nu pentru mult timp. Nu mai putem aștepta să o vedem pe Ecaterina, a declarat Leonid cu un ton autoritar. Ecaterina, a spus Larisa Ivanovna, luând fetița de mână, trebuie să-ți spun ceva foarte important. Ce? A întrebat Ecaterina, uitându-se la femeie cu ochii ei mari și triști. Inima Larisei Ivanovna se strângea. Deși ar trebui să se bucure că Ecaterina a avut un rudă apropiată, nu era deloc veselă. În anii de muncă cu oamenii, femeia a învățat să înțeleagă bine și simțea foarte bine falsitatea. Ce mult și-ar fi dorit ca de data aceasta intuiția ei să nu greșească și acești oameni să devină părinți buni pentru fetiță. Ecaterina, acum urmează să te întâlnești cu cineva. A venit Victoria. S-a bucurat fetița. Nu, a venit tatăl tău. Tatăl tău biologic. Tatăl meu a murit. Nu, Ecaterina, el este viu și vrea să te ia de aici în familia lui. Fetița se uita nedumerită la Larisa Ivanovna. Vrei să-l vezi pe tată? El este aici și vrea să se întâlnească cu tine. Ecaterina nu a răspuns din nou, dar în ochii ei au strălucit lacrimi, iar Larisa Ivanovna nu înțelegea de ce au apărut. Fie din bucurie că a avut un tată, fie, dimpotrivă, din frică și neîncredere. Mă minți? A întrebat în cele din urmă fetița. Nu, ce spui? Tatăl tău este aici, a exclamat Larisa Ivanovna. Vrei să-l chem acum? Ecaterina a dat din cap, iar directorul l-a chemat pe Leonid. El și Valentina s-au apropiat de fetiță. Valentina a scos dintr-un pachet o jucărie de pluș mică și i-a întins-o lui Ecaterina. Bună, a spus ea. Aceasta este pentru tine. Eu mă numesc mătușa Valentina. Ecaterina se uita cu neîncredere la această femeie necunoscută și nu voia să ia jucăria din mâinile ei. Iar eu sunt tăticul tău, a zâmbit Leonid, încercând să o îmbrățișeze pe fetiță. Dar ea s-a ferit de el și s-a strâns de Larisa Ivanovna. Ce se întâmplă? A spus Leonid cu nemulțumire. Eu sunt tăticul tău, înțelegi? Tatăl tău biologic, iar tu te ferești de mine. Ecaterina, nu este bine să te comporți așa, a spus Valentina. Ești o fetiță bună, nu-i așa? Ni s-a spus că ești foarte educată. Vei trăi cu noi, așa că trebuie să ne împrietenim. Valentina s-a apropiat mai aproape de Ecaterina și i-a întins din nou jucăria. Uite, ce pisicuță! Sau ursuleț! Nu știu cine este. Astfel de jucării se fac acum, nu se știe cine. Dar nu contează. Oricum, este drăguț. Vino la mine, fetiță, nu te voi supăra. Nu! A strigat Ecaterina, imediat ce Valentina a încercat să o ia de mână. S-a smuls și s-a ascuns sub masă. Așa, ascultați, a decis Larisa Ivanovna să oprească asta. Cred că pentru astăzi este suficient. Haideți să veniți altădată, iar eu voi încerca să vorbesc din nou cu Ecaterina. Fetiței nu este ușor, înțelegeți asta. Ce înseamnă că nu este ușor? A început să se plângă Leonid. Unde s-a mai văzut ca un copil să se ferească de tatăl său biologic? Larisa Ivanovna a chemat educatoarea, aceasta a dus fetița, iar ea s-a întors din nou către Leonid și Valentina. Credeți că ea se va arunca în brațele voastre? Fetița a crezut că ești mortă.
Nu știa nimic despre tine până astăzi. Are nevoie de timp să se obișnuiască cu gândul că are un tată. Și cât timp trebuie să așteptăm? A murmurat nemulțumit Leonid. Nu știu. Și apoi, nu uitați că copilul a trecut printr-o tragedie teribilă, moartea mamei. Și acum îi cade în cap o astfel de veste. Tatăl ei este viu. Ar trebui să se bucure. A strigat Valentina. Are o traumă, vedeți voi. Așadar, așa, Ecaterina va lucra cu un psiholog, iar când va fi pregătită pentru o nouă întâlnire cu voi, vă voi anunța, a spus Larisa Ivanovna, conducându-i pe Leonid și soția sa, din ce în ce mai neplăcuți pentru ea. Ce naiba! S-a plâns Valentina, când au ieșit din centru și s-au îndreptat spre stația de autobuz. Simt deja că nu ne vom înțelege. Da, așteaptă puțin. Poate că directoarea are dreptate, are nevoie de timp. Poate că este mai bine dacă Ecaterina va mai trăi o vreme în acest centru, nu cu noi. Ei bine, poate că este mai bine, a fost de acord Valentina, nu este bine să o tragem de aici. Val, de unde ai cumpărat o jucărie atât de urâtă? Chiar, nu se știe dacă este pisică sau urs. Ce monstru! Am luat-o, ce să zici, a râs Valentina. Nu am unde să-mi cheltui banii. Am luat-o din grădiniță. Cineva dintre copii a lăsat-o în dulap, iar eu am luat-o. Ei, dar ce faci? Ai furat-o? Dar dacă își va da seama cineva? Da, nu își va da seama. E prima dată când jucăriile dispar din grădinița noastră. Copiii le uită pe teren de joacă sau le dăruiesc cuiva, schimbă. Nimeni nu va bănui că eu mă respectă la muncă. Nu degeaba îi aduc mereu directoarei plăcinte și prăjituri. Ei bine, ești o ticăloasă, desigur. Nu-i nimic, Valentina, în curând vom avea cabana noastră, lângă râu, așa cum am visat. Trebuie să-i sun lui Pavel, să se grăbească cu banii, iar cu fetița ne descurcăm cumva. Înainte de a se întâlni cu Leonid și a-i da banii, Pavel a decis să nu se priveze de plăcerea de a o suna pe Victoria. Îi plăcea foarte mult să-i audă vocea deprimată și să se bucure de triumful său. Ei bine, draga mea soție, ce mai faci? A întrebat el. Am luat deja fetița din adăpost. De ce suni? Ca să te iei de mine. În niciun caz. Mă îngrijorez pentru tine. Foarte mult. Și pentru Ecaterina de asemenea. A răspuns Pavel cu ironie. Crezi că nu știu că tu l-ai convins pe Leonid să o ia pe Ecaterina? Ești un nenorocit, Pavel. Cum am putut să mă înșel atât de tare în privința ta? Și tu ești o prostă, o găină fără minte, care mi-a spus tot. Despre Olenka. Și astfel i-ai dat liber la acțiune. Așa că acum nu o vei mai vedea pe Ecaterina, ca pe urechile tale. A râs Pavel. Cel mai mult regret că am crezut în tine, fără să-mi dau seama ce om oribil ești. A răspuns Victoria și a întrerupt conversația. Nu avea ură față de Pavel, ci mai degrabă dispreț. Acest om îi era pur și simplu dezgustător. Vroia doar un lucru, să se despartă de el cât mai repede și să nu se mai întâlnească niciodată. Gândul că Leonid o va lua pe Ecaterina și că, poate, nu o va mai vedea niciodată, era insuportabil pentru Victoria. Știa că, atâta timp cât Ecaterina nu ia legătura cu Leonid și soția lui, în adâncul sufletului spera că aceștia se vor răzgândi și nu vor mai dori fetița. Din păcate, Igor nu a reușit să găsească în trecutul și prezentul lui Leonid nimic care să-i împiedice să ia fetița. Bărbatul ducea o viață obișnuită. A lucrat ca șofer de autobuz timp de mai mult de 10 ani, nu abuza de alcool, nu avea antecedente penale și, cu atât mai puțin, condamnări. La muncă, nimeni nu vorbea rău despre el. Se spunea că este un șofer atent, care își știe meseria. Și condițiile de locuit erau destul de potrivite pentru ca fetița să locuiască cu el și soția lui. Nu era nimic de reproșat. Soția lui Leonid, Valentina, nu fusese observată în nimic rău. Directoarea grădiniței unde lucra i-a dat cea mai bună recomandare. Și în situația dată, nu rămânea decât să sperăm că Leonid și soția lui se vor răzgândi să ia fetița sau, ulterior, se vor derce de ea. Deși aceasta nu ar fi fost cea mai bună și prea traumatizantă variantă pentru fetiță. Igor s-a întâlnit cu Leonid și a încercat să-l convingă să renunțe la fetiță. Și ce, polițist, mă vei băga la închisoare dacă nu renunț la decizie? Îmi vei pune droguri, de exemplu, sau vei inventa altceva? Eu nu mă ocup cu astfel de lucruri, a răspuns Igor. Dacă e ceva de care să te acuz, te voi băga la închisoare, nu te îndoi. Încerc doar să înțeleg. De ce îți trebuie Ecaterina? Tu nu ai știut nimic despre ea atâta timp. Ai abandonat-o pe Nina, care era însărcinată. Vrei să iei fetița din cauza apartamentului?
Dar apartamentul oricum nu ți aparține, va rămâne pentru Ecaterina. Ce legătură are apartamentul? Eu am un loc de trai asigurat. Îmi pare rău doar pentru Ecaterina, a rămas fără mamă. Dar tatăl ei este viu și poate avea grijă de fetița lui. Ai grijă, dacă tu sau soția ta o veți răni pe Ecaterina, nu va fi bine pentru voi. Și ce? Îmi faci tu mie amenințări? Crezi că dacă ești în uniformă, poți folosi asta? Nu te ameninți, te avertizez. Dacă e ceva, va fi cineva care să o apere pe Ecaterina. Așa că tu, Victoria, ești amantul lui Pavel. Din cauza ta se despart de Pavel. Asta nu e treaba ta. Sper că m-ai auzit. Nu te teme, polițist. Nimeni nu va răni fetița. Eu și soția mea vom face tot ce putem ca ea să fie bine cu noi. Acasă, Leonid i-a povestit soției despre întâlnirea cu Igor. Nu m-am gândit că Victoria are astfel de legături. Ea este din orfelinat. Și iată, un întreg maior de poliție a apărut. Nu-mi place deloc asta. De ce să ne fie frică? Oare încălcăm legea? Ești tatăl fetiței, ai dreptul să o crești. Da, sunt de acord. Doar să nu se afle că Pavel ne dă bani pentru că am luat-o pe Ecaterina. Căci, cine știe? Vor crede că facem asta dintr-o grabă. Dar nu se va afla. Pavel nu va spune nimic despre asta. Să vină el cu banii acasă, ca să nu fie martori. Da, așa îi voi spune. De ce să ne întâlnim pe undeva pe stradă? Nu e sigur. Să vină cu banii acasă. Ah, Valentina, ești o minune. Ce m-aș fi făcut fără tine? Ah, aș fi dispărut. Probabil. Pavel a scos bani din bancă și a vrut să-i dea imediat lui Leonid. Noi și cu Valentina suntem acum la țară. Ne uităm la o casă de vacanță. Așa că, hai să ne aduci banii acasă mâine dimineață. Bine, a fost de acord Pavel. Mâine așa să fie. A dus banii acasă și i-a pus în dulap sub haine. După aceea, bărbatul a sunat-o pe Veronica. Voia să se întâlnească cu ea. Dar fata a spus că colega ei de schimb de la florărie s-a îmbolnăvit și de aceea a fost nevoită să meargă la muncă. Pavel era însă pregătit pentru romantism și a decis că poate petrece această seară și cu altcineva. După despărțirea de Victoria, bărbatul a dezvoltat un anumit complex, pe care încerca să le elimine cu ajutorul fetelor frumoase, încercând să-și dovedească că este un adevărat Mao, un bărbat. Și femeile continuau să se îndrăgostească de el. Pavel a plecat să cucerească o nouă frumoasă la cea mai apropiată cafenea de acasă, unde s-a așezat la o masă și a comandat whisky. Nu a trecut nicio jumătate de oră când o blondă superbă s-a așezat la masa lui. Scuză-mă, nu te deranjează dacă îți țin companie? A spus ea, clipește cu genele lungi. Sau aștepți pe cineva? Se pare că te aștept pe tine, a zâmbit Pavel, evaluând instantaneu figura frumoasă și fața ei. Te pot invita la un cocktail? Nu refuz. Apropo, mă cheamă Jeanne. Un nume frumos. La fel ca și tine. Eu sunt Pavel, foarte încântat să te cunosc, o fată atât de atrăgătoare. Atunci hai să ne tutelăm, a propus Jeanne. Îmi placi foarte mult, ești atât de bărbat. Mulțumesc, a răspuns Pavel, simțind că noaptea aceasta nu o va petrece singur. La naiba cu Victoria, găina fără minte. Astfel de frumuseți se aruncă asupra lui. Una mai bine decât alta. Pavel s-a trezit cu o durere de cap groaznică, pur și simplu insuportabilă. A încercat să se ridice din pat, dar a căzut imediat înapoi. Ce se întâmplă cu el? Bărbatul s-a apucat de cap, încercând să-și amintească unde și cu cine a reușit să bea atât de mult încât se simte atât de rău astăzi. Așa. Ieri a scos bani din bancă, i-a adus acasă, a mers la cafenea. Stai, Jeanne. Blonda superbă cu fața de păpușă. Au petrecut o seară plăcută discutând, apoi au decis să continue seara acasă la Pavel. Au venit. El a mers la duș, iar apoi a ieșit de acolo înfășurat într-un prosop, arzând de dorința de a fi în brațele Jeannei. Fata a propus să bea un pahar de vin. Și apoi? Ce a fost mai departe? Pavel nu-și mai amintea deloc. Cu greu a găsit puterea să se tărască din pat și să ajungă la raftul unde erau pastilele pentru durerea de cap. Jeanne nu era în apartament. Nu era nici sticla de vin pe care el o deschisese ieri. Iar paharele din care au băut vinul, Pavel le-a găsit în bucătărie. Erau curate. Și atunci l-a lovit ca un șoc electric. S-a aruncat spre dulapul unde erau banii și a descoperit că au dispărut. Odată cu banii au dispărut ceasurile scumpe, aurul pe care îl luase de la soție și telefonul său mobil. Pavel se agita prin apartament ca un animal furios, strigând, mărâind și aruncând tot ce îi ieșea în cale.
Se smulgea de păr și în acel moment semăna cu un nebun. Ce prostie să cadă în plasa unei fete atrăgătoare, care s-a dovedit a fi o hoată obișnuită. I-a pus ceva în vin și l-a jefuit. De ce tocmai ieri, când acasă era o sumă atât de mare de bani, s-a dus la acea cafenea și a agățat-o pe această fată? De ce nu a stat acasă? Toate acestea din cauza Veronicăi. Dacă ea nu ar fi ieșit la muncă, ci ar fi venit la el, totuși, nu, Victoria este de vină pentru toate. Această nenorocită continuă să-i otrăvească viața. Urăsc! Urăsc! Striga Pavel, continuând să arunce lucruri. În acel moment s-a auzit soneria ușii. Pavel s-a uitat prin vizor și a văzut-o pe Veronica. Dar de ce a venit ea atât de devreme? S-a gândit el. Nu a venit ieri. Atunci nu s-ar fi întâlnit cu Jeanne, nu ar fi pierdut banii și nu s-ar fi simțit acum ca un prost, un idiot, pe care o fată atrăgătoare, care s-a dovedit a fi o hoată, l-a păcălit. Pavel a deschis ușa. Salut! Ce s-a întâmplat? Nu pot să te sun. Telefonul tău este tot timpul inaccesibil. A exclamat îngrijorată fata, intrând în apartament. De ce arăți așa? Cum arăt? Ei bine, nu contează. Și toată această dezordine în apartament, totul este împrăștiat. Ce s-a întâmplat? Ce treabă ai tu? A strigat Pavel, neputând să-și controleze iritarea și furia. De ce ai venit să-mi dai lecții? Fără tine e suficient de greu. Nu, a răspuns Veronica speriată. De ce strigi la mine? Am venit pentru că eram îngrijorată. Nu răspunzi la apeluri. Ne-am înțeles că ne întâlnim astăzi după amiază. Te-ai uitat la ceas? De ce ai venit atât de devreme? Cum devreme? E deja 3 după amiază. A rămas surprinsă Veronica. Pavel a fost foarte surprins că ziua era deja întoi. Deoarece el își pierduse ceasurile și telefonul mobil, nu știa cât este de fapt ora și era convins că este încă dimineață. Ce bine că a dormit, se pare. Deși, ce e atât de surprinzător, a dormit sub influența unei substanțe pe care Jeanne i-a pus-o în vin. Și oare a fost Jeanne? Cu siguranță nu și-a spus numele adevărat. Ce nenorocită! Hai să fac curat la tine, a propus Veronica. La tine a trecut parcă un taifun. Totul este împrăștiat. Pavel, ce s-a întâmplat? Poate ne spui? Te-au jefuit. Nu spune asta. Veronica, aceasta este o frază fatală pentru Pavel acum. Poate că el ar fi început să se calmeze. Dar, presupunând că a fost o jaf, Veronica, așa cum se spune, a nimerit în țintă. Aceasta l-a scos complet din minți. De ce te-ai agățat de mine, prostule? A strigat el. Nimeni nu m-a jefuit. Pleacă de aici. Nu trebuie să-mi compătimești. Ai înțeles? Acum cred că înțeleg de ce soția ta a plecat de fapt de la tine, a spus Veronica și a părăsit apartamentul lui Pavel. Și a făcut acest lucru foarte la timp, deoarece menționarea Victoriei ar fi putut fi fatală pentru fată. Pavel era pur și simplu înfuriat de furie și supărare. Veronica a coborât repede scările și a ieșit din bloc. O tremurau toate. Dar, pe de altă parte, era fericită că acest om i-a arătat adevărata lui față chiar la începutul relației lor. E înfricoșător să te gândești că ar fi putut să se căsătorească cu el. Da, a întâlnit un adevărat bărbat, se spune. Dar s-a dovedit a fi un tip complet dezechilibrat și rău, de care ar fi mai bine să se țină departe. Nu pot să-l sun pe Pavel, a spus Leonid Valentinei. El a promis că va aduce banii dimineața. Este deja 3 după amiază. Nu răspunde. Nu-mi place asta. Val, da, mâine trebuie să cumpărăm casa de vacanță, dar nu avem bani. Nu cumva Pavel ne-a păcălit? Ce nenorocit! Așteaptă, Leonid, poate se va face auzit. Poate că s-a întâmplat ceva cu omul. Știe că fără acești bani nu vei lua Ecaterina. De ce ne-ar trebui așa, pur și simplu? E clar că nu ne trebuie. Știi, Leonid, mă gândesc tot mai mult la Ecaterina. Mă simt puțin speriat. De ce, Val? Ea este atât de sălbatică, ca un lup. Eu, de obicei, mă înțeleg bine cu copiii, până la urmă lucrez la grădiniță. Dar ea pur și simplu nu vrea să comunice. Mă simt puțin temător. Și dacă ea va face rău copilului nostru, când se va naște? Ce rău poate face un copil? Am citit recent pe internet o poveste despre cum o soră mai mare a vrut să-și sufoce fratele cu o pernă din gelozie. Bine că părinții au intrat la timp în cameră. Ei bine, m-am gândit la asta. Lasă, Val, nu mai spune povești înfricoșătoare. Nu trebuie să citești tot felul de prostii pe internet. Dar, ce-ar fi dacă e adevărat, Leonid?
Ecaterina ar putea să-și urască copilul nostru. Va fi geloasă, supărată. E clar că noi ne vom iubi copilul nostru, iar pe ea doar o vom tolera. Și copiii simt totul. Cine știe ce are în cap această fetiță? Cine a fost mama ei? O orfană. Cu siguranță o moștenire de genul acesta. Mamă, nu te îngrijora. Ei bine, despre moștenirea Ninei nu știu nimic, a spus Leonid cu gândul. Știu doar că mama ei a lăsat-o în spital. Ei bine, și despre ce vorbesc eu? Și privirea acestei Ecaterina. Simt că ceva nu este în regulă cu ea. Și de când am citit acea poveste despre pernă, nu mă pot liniști. Și știi, m-am gândit că poate acesta este un semn pentru noi. Ce semn, Val? Ei bine, Pavel a dispărut, banii nu vin. Poate că toate acestea înseamnă că nu trebuie să o luăm pe Ecaterina? Vrem să închiriem apartamentul ei. Dar lasă, nu murim de foame, nu? Ei bine, poate ai dreptate, a fost de acord Leonid cu soția. Nici eu nu simt nimic pentru Ecaterina. Chiar dacă acum știu sigur că este fiica mea, nu simt nimic pentru ea. Ei bine, este străină. Dar îmi doresc foarte mult casa de vacanță. Ascultă! Ei bine, dacă Pavel se face auzit, vom lua banii de la el, dar nu vom lua fetița. Ce ne-ar putea face? Nu va merge la poliție cu o astfel de plângere. Asta e o idee bună. Val, dar unde a dispărut Pavel? Voi încerca să-l sun din nou. O nouă încercare de a-l suna pe Pavel nu a avut succes, iar soții Volkov au decis că mâine vor anunța directorul centrului că nu vor lua Ecaterina. Soarta ulterioară a fetiței le era indiferentă. Pierzând banii, Pavel înțelegea că acum este puțin probabil ca tatăl Ecaterinei să o ia, iar Victoria va avea din nou toate șansele să devină tutorele Ecaterinei. La gândul acesta, Pavel începea să înnebunească de furie. Se simțea un eșec total și, stând singur în apartamentul închiriat, își îneca supărarea în alcool. Totuși, eșecurile lui nu s-au oprit aici. Pavel nu bănuia că în apartamentul de lângă locuia o bătrână foarte vigilentă, care era bine cunoscută cu proprietara apartamentului. Din păcate pentru Pavel, această femeie în vârstă avea un auz foarte bun. Așa că, seara, Pavel a fost așteptat de surprize neplăcute sub forma vizitei proprietarei apartamentului. Ea, însoțită de fiul ei adult, a decis să verifice personal de ce chiriașul ei face atât de mult zgomot și dacă totul este în regulă cu apartamentul. Văzând haosul și pe Pavel beat, ea a fost îngrozită și i-a ordonat să părăsească locuința până dimineața. Igor, Leonid a renunțat la Ecaterina, a exclamat Victoria. Era atât de fericită, deși nu putea să creadă până la capăt că norocul este de partea ei. Chiar așa? Ce veste minunată! A împărtășit bucuria Victoriei Igor. În curând Ecaterina va fi cu mine. Cât de mult am așteptat asta! Aproape că îmi pierdusem speranța. Victoria era gata să plângă de bucurie și de emoțiile care o copăleșeau. Ei bine, vezi, ți-am spus că totul va fi bine, a spus Igor, îmbrățișând-o pe Victoria. În curând, Victoria a obținut tutela asupra Ecaterinei și a luat fetița, iar după puțin timp s-a despărțit de Pavel. Au trecut câteva luni. Ecaterina trăia cu Victoria și amândouă erau fericite. Victoria făcea tot ce putea pentru ca fetița să se simtă bine și iubită. Igor venea adesea în vizită, iar în weekenduri uneori ieșeau împreună în parc sau vizitau părinții lui Igor, Nicolae Semenovici și Olga Petrovna, s-au atașat de Victoria și de micuța Ecaterina și erau mereu bucuroși să le vadă. Igor și Victoria simțeau o mare simpatie unul pentru celălalt, și chiar mai mult, dar Victoria se temea să treacă la o relație mai apropiată. Îi era frică că, dacă cu Igor nu va funcționa, va pierde un prieten atât de minunat. Igor simțea asta și era pregătit să aștepte. Nu se știe cât timp ar mai fi așteptat Victoria și Igor să facă un pas unul spre celălalt, dacă într-o zi. În acea zi, se plimbau din nou în parc cu Ecaterina. Fetița se juca cu alți copii pe terenul de joacă, iar Victoria și Igor stăteau pe o bancă și discutau despre ceva. Și deodată, Ecaterina a alergat spre ei, zâmbind șiret și, luându-i pe amândoi de mâini, a spus: "Mamă și tată, vreau să vă căsătoriți." Victoria și Igor s-au privit surprinși. Până în acel moment, Ecaterina nici măcar nu o numise pe Victoria mamă, iar pe el cu atât mai puțin tată. Și deodată, așa, dintr-o dată, primul care și-a revenit a fost Igor. "Victoria, dacă fiica vrea să ne căsătorim, putem refuza copilul?" "Sunt de acord." "Nu putem refuza fetița," a răspuns Victoria zâmbind. După 2 luni, Victoria și Igor au devenit soț și soție. Iar după un an, erau deja 4. Ecaterina a primit un frate mai mic.
Nicolae Semenovici și Olga Petrovna ajutau cu plăcere tinerii părinți în creșterea nepoților. Iar Victoria, în sfârșit, era cu adevărat fericită, pentru că avea din nou cel mai prețios lucru pe care o persoană îl poate avea. Oameni dragi și iubiți. O familie.